Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum baby, suntem live, seara de cripto, episodul 43, sezonul 8, magie, vrăjitorie, vin în fața voastră din frumosul București, din frumoasa țară România, țara, desigur, măsurilor de austeritate, pachetelor financiare, da, a micilor cu muștar, ceea ce asta am și făcut când am aterizat în România. Primul lucru m-am dus, mici cu muștar, deoarece îmi plac, ce pot să fac? România este o țară unică în ceea ce privește mâncarea, nu găsești nicăieri pe planetă, este o țară incredibilă mâncare ca aici, pe plaiurile mioritice. O țară pe care o iubesc, o țară foarte frumoasă. Din păcate avem lideri foarte slabi despre care desigur am mai discutat și vom mai discuta
discuta și în acest live la un moment dat cel mai probabil. Vă salut pe toți, vom discuta și despre piețele financiare, vom discuta și despre geopolitică, deoarece pare că stăm pe un butoi de pulbere momentan. A avut loc un summit în Beijing în care a fost invitat și Adrian Năstase și Viorica Dăncilă, cei doi foști prim-ministri ai României, au fost și acolo și au dat mâna cu Xi Jinping. Xi Jinping a fost acolo și Vladimir Putin și este în continuare, doar ce nu cred că s-a terminat încă, este și Kim Jong-un din Coreea de Nord. Pentru prima dată în istorie îi avem pe cei trei lideri în același loc. Asta poate să-ți spună ceva despre ce se întâmplă în momentul de față la nivel geopolitic. Pare că alianțele se fac în momentul de față. Statele Unite, care nu prea mai are așa mulți aliați și pe aia pe care îi avea, știm foarte bine că le-a pus foarte multe tarife în trecut, și cealaltă parte care se numește BRICS, despre care am mai discutat, au avut foarte multe probleme, am zis și de India, am uitat să specific, a fost și Moody de la India. Dacă ei, să zicem, toți liderii ăștia, cam 3 miliarde de oameni au aceste țări sub stăpânire, da? Deci 3 miliarde de oameni versus ceilalți. Dar pare că ceva acolo se întâmplă. Sperăm să nu ne strice, să zicem, ce ar putea urma pe piețele financiare, deoarece lucrul arată din ce în ce mai bine. Și suntem în grafic, vă ziceam, în primele zile de septembrie, cel mai probabil urșii vor fi prinși în ață și li se va da, să zicem, senzația că piețele vor corecta. Ceea ce s-a întâmplat. Am avut o corecție despre care am discutat în live-ul precedent. Dar vă ziceam că sunt șanse mari ca în această săptămână în care vom vedea șomajul din Statele Unite, date financiare foarte puternice, să vedem subsolul. Mai mă gândesc la asta, mai cred asta, vom discuta imediat, deoarece pare că lucrurile merg în direcția aceea. Numai partea de macro sau partea de geopolitică ar mai putea strica ce urmează pentru piețele financiare în septembrie, deoarece probabilitatea de redobândă iar că e peste 95% în momentul de față pentru luna septembrie pe 17, unde o să vedem FOMC. Dacă vreți să duceți live-ul ăsta foarte puternic în algoritm, știți ce aveți de făcut? Loviți cu putere butonul de like și eu când intru aici dau toată informația pe care o am, ce cred despre piețe din experiența vastă de mulți ani de zile pe care o am în aceste piețe financiare, dar vă rog să luați și voi mot-a-mot și să faceți și voi o analiză să vedeți dacă este ce trebuie pentru voi, da? Chestia respectivă sau lucrurile pe care le spun eu aici, doar ce nu dețin adevărul absolut, cum mai vedeți pe internet, facem analize și pe urmă discutăm pe date destul de clare să vedem unde pot merge piețele financiare. Multă lume bearish în continuare pentru septembrie, ceea ce este bine, nu aici în comunitate, dar overall mare parte din lume se așteaptă la un septembrie foarte roșu, ceea ce momentan le-a dat senzația aia la început. Acum piețele au făcut un mic bounce și desigur și titlul de aici este oare subsolul sau nu este în această săptămână, vom discuta. Bun, ce caută Năstase și Dăncilă acolo? Păi au fost invitați pentru că și Năstase și Dăncilă au avut o comunicare foarte bună cu chinezii din trecut, cu poporul chinez, da? Și Adrian Năstase a fost în China de multe ori și Dăncilă știm foarte bine că a avut comunicări intense cu China, deci de asta sunt acolo. Da, au stat în poza aia și o să ne uităm imediat să vedem poza și momentul în care Dăncilă a dat mâna cu Xi Jinping, dacă vă vine să credeți așa ceva. Acum, de ce sunt acolo? Pentru că asta arată putere din partea Chinei. China probabil a invitat, 100 de lideri de pe planetă și a zis, ok, invităm pe toți în afară de unul, pe Donald Trump, ca să-i arătăm că suntem importanti și suntem acolo. Desigur, le-au plătit probabil avioane, le-au plătit cazare, le-au plătit toate astea, numai ca să vină să arate și China că totuși este un popor important. Și este. Numai că BRICS, am mai zis, are multe probleme. Ceea ce totuși este important, apropierea dintre India și China e foarte importantă, ceea ce în trecut nu era. Știm foarte bine că nici nu erau zboruri la un moment dat, vreo 4-5 ani de zile între cele două națiuni. Apropierea Chinei cu Japonia, așa, este foarte importantă. India, apropierea Indiei cu Japonia. Mulți indieni se vor duce în Japonia, deoarece ea nu mai au forță de muncă, da? Nu mai au forță de muncă și natalitatea la ei e foarte scăzută și au nevoie de, să zicem, oameni mai tineri.
vineri, da? Și vreo 500.000 de indieni se vor duce în Japonia. Din nou, apropiere între India și Japonia este de neimaginat sau era într-un fel de neimaginat. Pare că acum este destul de realitate ceea ce va urma. Bun, am dat like, hai cu ARB la stele, vorbim și despre ARB, vorbim și despre toate piețele, facem toate analizele importante ca să putem lua decizii foarte bune. Singurul lucru pe care puteți să-l faceți ca să duceți live-ul ăsta puternic în algoritm este să fie dat share unui prieten, să spuneți că se întâmplă acest live. Dacă sunt pasionați de piețele financiare, de geopolitică, politica internă sau orice subiect pe care vom discuta aici, de o importanță destul de mare. Eu zic că săptămâna asta se va decide direcția pentru luna septembrie. Și vom discuta. Vom discuta despre șomaj și vom discuta și despre datele care au venit azi pe Jones Job Openings, care a dat acest aport în piață. De asta cresc piețele momentan, doar și datele alea au venit slabe. Deci cumva piața muncii suferă, după cum, desigur, noi aproximam. Crește și aurul. Aurul crește pentru că se taie dobânda de referință, iar inflația este posibil să urce în perioada viitoare sau în anul viitor. Și de obicei, când ai tăieri de dobândă într-o inflație care e posibil să urce, atunci înseamnă că lucrurile la un moment dat o vor lua pe o întorsătură negativă. Nu la început, dar ulterior cel mai probabil da. Iar Donald Trump ne-a dat această impresie că orice se va întâmpla cu inflația, el va tăia dobânda de referință după placul lui. Da? Bun, acum avem și date economice slabe din punct de vedere al pieței muncii, deci Jerome Powell probabil va tăia. Acum rămâne de văzut cât va tăia și asta este important vineri de văzut. Dacă șomajul vine 4,3, 4,4, dacă locurile de muncă nu sunt peste 70.000 de locuri de muncă adăugate vineri și vom vedea, nu știu, 60, wow, dacă vom vedea 50, atunci este o problemă. Sau dacă vom vedea revizuiri din punct de vedere al locurilor de muncă, atunci este o foarte mare problemă și Jerome Powell posibil să taie chiar 50 de puncte de bază, dar nu prea am vrea asta. Am vrea ca Jerome Powell momentan să taie 25 și să nu intrăm într-un scenariu de o recesiune și asta e important de menționat. Deci nu vrem ca datele economice de vineri pe șomaj să vină atât de rele, adică nu ne trebuie atât de rele, ne trebuie un șomaj la 4,3, ne trebuie vreo 65.000 de locuri de muncă adăugate sau 70.000, dar nu sub 50.000, deoarece intri în zona de recesiune și atunci da, Jerome Powell taie dobânda cu 50 de puncte de bază, dar piețele vor reacționa negativ, crezând că vine o recesiune. Da? Nu cred că vom vedea atât de rele acele date, cred că vor fi cât de cât rele, dar nu atât de rele încât piața să gândească la o recesiune. Și atunci suntem în grafic. Suntem în grafic. Dacă datele alea vin cât de cât decent, dar nu extraordinar de rele și nici extraordinar de bune, atunci suntem în grafic pentru a face acel pricing până pe 17 septembrie și ai putea să vezi urcări până pe 17 septembrie, poate chiar mai sus. Ce va depinde ca să facem deja de la început, știi? Chestiile, poate cei care se uită în reluare să vadă de la început, să zicem așa, un overview la ce vorbim în acest live. O să vorbim și pe îndelete, o să ne uităm și pe datele respective, dar pe 17 e foarte important să vedem proiecțiile economice. Ce va crede Fed-ul? Că se va întâmpla undeva în 3 luni și că așa se întâmplă o dată la 3 luni, ne dau aceste proiecții economice. Ce credeți că se va întâmpla în viitor cu dobânda de referință, cu inflație și toate cele? Dacă Fed-ul vede în continuare tăieri de dobândă în următoarele 3 luni, e foarte posibil ca să nu fie topul pe 17 și să mergem mai sus, adică să avem urcări de pe 17 chiar și până la finalul lunii septembrie, poate chiar mai mult de atât. Da? Asta acolo se va decide din punctul ăsta de vedere. Se va decide dacă mai urcăm și după 17, probabil în proiecțiile economice a lui Jerome Powell. Mai important și macro. Macro e foarte important. Deoarece la partea de macro, la geopolitică, lucrurile vrem cumva să stagneze un pic, să nu vedem conflictele astea. Am văzut că Trump momentan e nemulțumit de Putin, ceea ce înseamnă că într-o săptămână, maxim 2, va veni cu ceva la adresa lui, deoarece Putin nu pare că vrea să oprească războiul și a zis lui Zelensky, hai la mine în Rusia, vină la Moscova dacă vrei să rezolvăm situația. Zici că Zelensky nu poate să vină în Moscova, nu? Că nu este debil, ca să ducă în Moscova acolo singur sau chiar și cu cineva. Nu trebuie acea întrunire să fie în Moscova, dar e destul de clar că nu prea dă indicii că ar vrea să oprească războiul și noi am mai vorbit despre asta, pare că nu. Momentan, Trump se simte ca un copil jucat. Știi că l-au jucat ăștia. Bă, a venit pe govoroi, hai, facem drept și pe urmă n-a mai făcut nimic. Adică a lăsat-o așa, Putin, în aer. Dar e destul de clar că Trump va veni cu niște chestii în perioada viitoare.
sperăm să nu se ajungă mai departe la o escaladare a acestui conflict. Adică sperăm ca Trump să nu intervine sau să facă anumite chestii ca să intre Europa și Europeană în acest război cu Rusia. Sperăm. De ce? Noi suntem la graniță acolo. Suntem foarte aproape. Suntem foarte, foarte aproape de acest război și ar fi o problemă destul de mare, deoarece noi, și aici mă refer la România, ar fi în linia întâi. Și nu prea vrem. De asta e importantă și Moldova acum. Că știm că sunt nemulțumiri în ceea ce privește Moldova, că le dăm electricitate ieftină și alte chestii. Da, dar Moldova, să zicem, este un liant între Rusia și noi în momentul de față. Dacă Rusia ar lua Moldova, ori ar fi foarte nasol, deoarece ai graniță direct cu Rusia. Rusia care știm că nu vrea să oprească, odată ce vrea să ia anumite țări sau anumite teritorii, nu se oprește de cele mai multe ori, ci vrea mai mult de atât. Asta știm, da? E bine să ai o comunicare și cu Rusia? Da, dar Rusia nu pare că vrea comunicare momentan. Sau cu China. Chinezii sunt mai ok, mai așezați, să zicem, ei gândesc pe termen mai lung, dar clar că vor susține rușii, da? Dacă cumva se va întâmpla ceva. Că de asta și această întrunire, de asta și paradele astea militare cumva să arate, uite, dacă se întâmplă ceva, noi suntem ăștia de aici. Noi ăștia o să îi atacăm pe ceilalți. Cam asta a fost ideea acestui summit. Cu toate că summitul ăsta era pentru a avea, să zicem, o sărbătoare din 1945, când s-a terminat războiul, și japonezii au fost învinși de chinezi atunci. Da, au fost mai mult învinși de Statele Unite, iar Trump le-a amintit asta, da? Le-a amintit asta chinezilor, că n-au zis nimic de asta. Deci Trump i-a zis, n-ai zis nimic de Statele Unite, că și noi v-am ajutat atunci pe voi în 1945, că altfel era vai de mama voastră, da? Deci asta au serbat cei din China, nu știu câți ani de atunci, de când Japonia a fost învinsă în al doilea război mondial. Dar știm foarte bine că nu doar asta a fost, ci doar să arate putere. Da? Bun. Nu mai lasă Bolo bani de cripto. Da, am văzut că 16% vrea să facă Bolojan pe criptomonede. Acum îți dai seama că el crede că dacă mărește taxele se vor și plăti acei bani. Nu merge așa de obicei. Da? Cei care, să zicem, au profit în criptomonede, mulți dintre ei vor pleca, că așa se va întâmpla. Mulți care vor avea companii și taxele se măresc vor pleca și atunci este o probabilitate destul de bună să nu strângi banii aia pe care vrea să-i strângi din taxe și impozite. Adică să căbușezi atât de mult cetățeanul, poate nu merge atât de bine pe cât ar crede Bolojan. Rămâne de văzut. Acum, România este o situație critică. Eu am mai vorbit despre asta încă de anul trecut și v-am zis, oricine ar câștiga alegerile, România este în situație critică, ok? Și lucrurile vor fi negative o perioadă dacă ele nu sunt soluționate. Momentan, soluția pare că este mărirea taxelor, dar nu cred că este o soluție reală dacă tu nu poți să construiești ceva, să atragi din nou business în ceea ce privește țara asta, România. Da? Să atragi business nou aici, nu neapărat cel vechi din companiile multinaționale care sunt deja aici. Vrei să le atragi și pe alea, desigur, să investească în România în continuare, dar ce fără ele e complicat. Știu că sunt unii pe internet care zic taxează companiile multinaționale. Da, profiturile lor, să zicem, că ar putea fi taxate cât de cât, dar dacă le taxezi prea mult, pe urmă ele or să plece. Și dacă or să plece, îți dai seama că nu vor mai fi bani pentru angajații respectivi vor fi dați afară și atunci va fi din ce în ce mai rău. Nu poate România fără acele companii multinaționale momentan. Și dacă ar putea, i-ar lua cam 10 ani de zile să revină, să zicem, pe picioarele ei. Minim 10 ani de zile de durere și chin, pe care românii și România nu cred că ar putea să o ducă în spate în momentul de față, adică să facă, să zicem, un reset total, să dea afară companiile multinaționale sau să le ia banii. Nu merg toate chestiile astea, sunt doar povești, să zicem, pe care le auziți pe internet, ele în practică nu merg. La fel și taxele lui Bolojan, nici ele nu merg. Deoarece oamenii, să zicem, vor zice, ok, mărești taxele, mi-ai făcut infrastructură, mi-ai făcut nimic, ok, nimic, mă mut în Dubai, mă mut în Cipru, mă mut în alte jurisdicții care, să zicem, nu au taxele atât de mari și atunci colectezi și mai puțin bani și încurajezi și evaziunea fiscală, deoarece unii zic, păi ce, acum punem pe companie XYZ, acum pun tot pe companie, de ce să fac eu profit să-l dau la stat, da? Deci în prima etapă nu cred că statul român va lua atât de mulți bani. Bun, salut!
let crypto be crypto, o să pună câte taxe vrea, mai mult de TVA nu primește nici copt, zice aici cineva. Da, eu nu sunt de acord să zicem așa cu aceea. Ok, banii tăi pe care investești deja sunt taxați. Băi, te-au taxat din toate perspectivele, ți-au pus taxare pe salariu, pe ce muncești tu. Sunt de acord, te duci la muncă, să zicem, angajatorul tău plătește, dar știi că ai un venit sigur de acolo. Da? Așa pe criptomonedă sau pe investiții nu este un venit sigur. Tu investești, poți să și pierzi. Vine cumva statul să zică, ok, ai pierdut, Daniel Niță, 50.000, să-ți dau 16% înapoi? Nu face asta. La locul de muncă măcar știi că ai ceva sigur. Ai o siguranță că în momentul în care te duci la muncă primești niște bani. Dar la investiții e și riscul tău. Ok? Investești pe riscul tău, pe banii tăi, bani deja taxați, bani deja cu VAT, bani deja dați prin bancă care se iau și acolo fee-uri de tranzacționare și alte chestii, adică ai foarte multe chestii care ești deja taxat. Ești taxat la orice și mai ești taxat și când investești și pe urmă când retragi banii. Acum vor să facă și la când depui, să zicem, să-ți ia o anumită sumă sau când retragi să-ți ia direct o anumită sumă fixă și de-abia apoi să dai impozit. Adică cât? Riscul meu că investesc, cine mi-l dă? Infrastructura. România a făcut infrastructură pentru educație financiară. Uite-te la tinerii de aici, din ziua de azi. Suntem până 40 ceva la sută la zona de analfabeți în european. Păi imaginează-ți, un guvern care nu face nimic pentru educație vrea să ia bani pentru de la cei care investesc și fac bani din investiții. Păi cum? Mi-ai făcut infrastructură, m-am descurcat eu singur, cu creierul ăsta m-am dus, am investit, m-am documentat, am făcut, am riscat și vii tu și mai bani. Cu asta nu sunt de acord. La nimic pe planetă, gen la nivel de investiții. La nivel de muncă, da, trebuie. Poliția, armata, toate astea care au grijă, să zicem, de tine, gunoiul, chestii, trebuie, să zicem, să dai bani de taxe, nu? Dacă vrei să trăiești în societate. Dar vezi, au ajuns să taxeze orice și aerul până la urmă îl vor taxa, pentru că nu mai poate să susțină chestia asta, nu mai poate să susțină societatea. Asta este o problemă, da? Și s-au furat destul de mulți bani până acum, îi știm foarte bine pe cei care au furat și nu s-a ajuns la nicio concluzie să dea banii înapoi, da? De la toți guvernanții din trecut care au furat, majoritatea au scăpat cu bani, au făcut 2-3 ani de pârnaie, unii n-au făcut absolut deloc pârnaie, banii nu au fost confiscați, aceste dosare au fost cu prescripție, după cum am văzut și în ultima perioadă, absolut nimic nu s-a schimbat, unele cu prescripție. În România ești condamnat și ți se iau banii numai dacă ești prost, atât, în rest nu ți se iau banii, nu ți se confiscă absolut nimic și mergi mai departe, faci 2-3 ani de pârnaie, ieși și papa, la revedere, n-ai niciun fel de problemă, da? De la Adrian Năstase, de la toți ăștia, de la PSD, PNL, UDMR, toți care au fost până acum la guvernare. Îi știm foarte bine pe toți, da? Dar vezi, nu s-a schimbat nimic. Trebuie să le confiși banii. Dacă vrei într-un fel să fie fair și să ai bani la buget, trebuie să duci după aia. Dar în România un proces durează 3 ani, 5 ani, 10 ani. Păi ce facem aici? De asta și acum toată lumea s-a luat de Nicu Șordan. Nicu Șordan care a zis nu ne atingem de magistrați. Magistrați ați văzut. Nicu Șordan care era și a venit acum multă lume să zică de ce faci asta, Nicu Șordan? Credeam că ești cu noi, credeam că nu știu ce. Nu știu, să ne zică Nicu Șordan, de ce? Sau de ce apără magistrații având în vedere că un proces durează 3, 5, 7, 10 ani și să prescrie. Adică, vezi, nu se mișcă nimic. Băi, mai repede, mișcare, adică dacă chiar vrei să faci ceva, mișcă de tată. Mișcă, dar nu poți să dureze un proces de 2 lei 15.000 de ani până când ai un verdict, da? Din perspectiva asta. Deci da, și oamenii au și ei acum, și cu Bolojan, și cu Nicu Șordan, au chestii în care e dezamăgire, să zicem, pentru că ai avea așteptări mari, nu? De la cei doi. Dar v-am zis, România într-o situație dificilă. Orice așteptări ai, ori să-ți fie tocate și v-am zis, oricine ar câștiga președinția României în 5 ani de zile va avea hate, va avea foarte, foarte mare hate. Bun. Salut Turos, salut Daniel Niță, au trecut de la taxe zero pe cripto la 16% acum, vezi? Da, așa este. Dacă nu strâng banii de care au nevoie, vor crește taxele, vezi, câștigurile de la loterie, vor crește taxele foarte mult, da. Iar TVA-ul, eu v-am zis, înainte să vină acum cu o săptămână, v-am zis de ceva timp că el nu se va opri la 21%, va fi probabil 23, 25, eu îl văd spre 25% TVA-ul în România, deoarece ei ori să vadă că nu o să colecteze suficient, da, pentru a acoperi gaura și atunci o să crească și mai mult, până când vor acoperi gaura și pe urmă vedem ce se întâmplă în 2 ani de zile, cum ne-a zis Nicu Șordan. 2 ani de zile, strângem cureaua, e nasol, pe urmă după 2 ani de zile, cine mai supraviețuiește, cine mai trăiește, poate facem creștere economică după ce vine criza și recesiunea, nu? Că pe acolo e, 2026-2027, vine tsunamiul. Banii se iau de la muncitori, nu de la borfași. Reformă Sanchi. Da, unde este reforma? Asta zic. Unde
unde este reforma. Reforma este doar la clasa muncitoare, ca de fiecare dată. La ceilalți nu li se ia nimic, nu li se sequestrează nimic. Clasa muncitoare în continuare. Contractele pe bani mulți merg mai departe, după cum am observat, deci nu s-a schimbat momentan mare lucru. Din păcate. Acum că se va schimba, vom vedea când se va trezi și Nicușor Dan, să nu mai pupe tot și să nu mai zâmbească mereu. Poate se va trezi și el la un moment dat și va pune presiune pe ăștia, pe cei care guvernează România, că ei au cea mai mare putere. V-am zis, președintele nu are putere în România. Cei care guvernează, adică Bolojan, are cea mai mare putere în momentul de față. Clar că vor fi alegeri anticipate, eu zic că până în primăvară, nu știu dacă vor fi anul ăsta, improbabil, doar ce România nu-și mai permite asta, de asta nu o să fie probabil anul ăsta, o să zică, băi, românii ăștia au dat taxe, au dat aia, mai încă o campanie electorală, nu putem anul ăsta, anul viitor ce mai probabil va fi. N-are cum să rămână acest guvern din punctul meu de vedere, pentru că și-a hate foarte masiv și românul nu înțelege, dar nici lucrurile nu sunt făcute într-un cadru, să zicem, bun și explicat atât de mult, cu toate că Bolojan încearcă. El, ați văzut în conferințele de presă, încearcă. Nu cred că va rămâne mai mult de martie-aprilie 2026. Vom avea alegeri anticipate și e foarte posibil să avem un guvern de dreapta sau din zona naționalisto-suveranistă și vedem atunci ce se întâmplă cu România. Cum va arăta și ăla? Nu știu, nici nu vreau să-mi imaginez cum va arăta, dar e foarte posibil să se întâmple, având în vedere ce s-a întâmplat anul ăsta, deja valul a crescut și mai tare pe zona suveranistă, da? Deoarece toate măsurile astea scot banul românului din buzunar și nu-i place, indiferent ce idee ar avea. Bă, ăștia mi-au scos banul din buzunar, vin unii și promit marea acuzare, votăm pe aia care promit marea acuzare și vedem mai departe. Cum au promit și ăștia? Ce? A zis PNL-ul că cumva va pune taxe noi? A zis cumva că va crește TVA-ul la 21%? A zis PSD-ul asta? Înainte n-au zis nimeni nimic. La parlamentare toți erau taxe zero pe cripto, tăiem taxele, tăiem TVA-ul, bam, 6 luni mai târziu, bom, taxe. Pe ce nu știau? Adică nu știau atunci sau nu? Dar atunci nu dădea bine în campania electorală să-și cresc taxele. Nu dădea bine. Mai vine alt coincizen, eu zic că da, dar după cum am mai explicat, nu o să fie un alt coincizen, să zicem, extins pe toate monedele. Asta clar nu. E marioneta lor, Nicușor Dan, ce așteptări să fie. Nu a zice neapărat marionetă, omul este un om inteligent. Chiar dacă le vedeți voi că este așa, să zicem, mai retras, nu vreau să folosesc cuvântul ăla, omul mai retras, unii oameni nu se pot exprima atât de bine în public. Uite-te la Elon Musk, da? Că și Nicușor are ceva similar cum are Elon Musk. Nu te poți, nu știu, e sindromul ăla. Nu știu dacă l-are sau nu, habar n-am. Dar seamănă. Uite-te la Vitalik. Sunt oameni foarte deștepți, de obicei, persoanele astea. Iar Nicușor este un om foarte deștept, dar are nevoie de foarte mulți oameni pe lângă el care să-l ajute. Momentan nu are pe nimeni aproape din ce am văzut eu acolo. Sunt anumite încercări, poate își va face și un partid al lui, rămâne de văzut cumva să ia o altă direcție. Nu poate să rămână pe direcția asta, dacă mai vrea să câștige alegerile vreodată în România, n-are nicio șansă să rămână pe direcția asta, eu am mai zis. Poate să fie un partid al lui mai patriot. Eu am mai zis-o pe asta. O să aveți un șoc când poate Nicușor Dan o să devină mai patriot. Ați văzut că acum, eu v-am zis asta dinainte să câștige, că e posibil dacă câștigă Nicușor Dan să-l vedeți până la finalul celor 5 ani de mandat să devină mai patriot, dacă e să o luăm așa, sau cum familia tradițională sau mai tradiționalist. Ați văzut că s-a dus pe acolo până munți, pe la mănăstirile alea, familia tradițională, băm lapte de la țâța vacii, de-astea. Ați văzut? Deja cumva a făcut să zicem o zonă. S-a mers un pic spre zona asta, deci doar ce nu poate să rămână în zona asta. N-are nicio șansă. Ăștia mănâncă pe pâine, adică n-are nicio șansă. Trebuie să miște în alte zone. Bun, să mă simt și eu mai bine. Mai sunt care s-au ars pe scăderile recente. La ce te-ai ars? Păi nu vorbeam că vin scăderi la început de septembrie până în șomaj. Uite că au venit. Acum pare că piața urcă. Vedem cât urcă și imediat discutăm și analizăm și discutăm și analizăm. Și vedem ce se întâmplă. Dar lăsați comentarii dacă sunteți pe chat aici, un live lung ca de fiecare dată, de-abia 28 de minute ne încălzim. V-am zis, apăsați butonul de like dacă vă place, nu vă obligă nimeni, adică nu v-am obligat niciodată, mereu am dat tot pe live-urile astea, deci dacă vă place, apăsați butonul de like, îl aveți mai jos. Și lăsați comentarii pe chat, deoarece discutăm și lucruri pe care vreți voi să le discutăm, adică nu fac eu doar live-ul ăsta și vorbesc eu așa, iurea din tramvai despre subiecte. Orice subiect aveți voi interesant, îl putem discuta, ok? Și vă rog aveți răbdare cu cei de pe chat, dacă ai un subiect trebuie să-l ducem până la cap.
Facem vreo oră și urmă intrăm desigur în analize în piețele financiare mai deep, mai adânc, mai aplicat și facem overview pe toate piețele ca de fiecare dată și dăm o direcție, că dacă nu dăm o direcție, dacă scade, crește, ce facem aici? Păi dăm o direcție. Poate fi o direcție bună în final, poate să fie o direcție proastă, dar este o direcție argumentată. Adică eu vin în fața voastră și argumentez. Nu vin aici să vă zic, scade, urcă. Nu, este o argumentare, o analiză pe care o am. Bun. Salutare! Bun, ce scăderi? Da, am avut ceva scăderi. Ați văzut că s-au setterul spre 4200. Poate aia este o scădere, dar având în vedere că am închis luna august atât de bine, adică luna august cumva ți arată ce ar putea urma. Risk on. Dacă lucrurile rămân bine la nivel geopolitic, ar trebui să urmeze risk on. Adică, ați văzut că Ethereum a închis pe 21% în sus, iar Bitcoin a închis undeva pe la 6,5% în jos, adică pe minus. Cumva asta îți dă o direcție. Dominanța a închis sub 60%. Știu că sunt mulți care zic că dominanța va întoarce la 63%. Nu pare momentan, din datele pe care le observ eu, nu pare, dacă nu vine vreun conflict, să zicem, mai aprins geopolitic, nu pare că oamenii s-ar întoarce, să zicem, în zona de Bitcoin. De ce? Mulți dintre ei consideră că Bitcoin este la un top sau merge spre un top, dacă nu este momentul de față, da? Adică distribuie și încearcă, ați văzut că și ETF-urile, că nu sunt proști aia din zona de ETF-uri, au ieșit din Bitcoin și au intrat în ETH, deoarece este mai mult risk on în piață în momentul de față și ei pentru asta se pregătesc. Seamănă foarte mult 2024 finalul cu 2025, cel puțin momentan la nivel de tăiere de dobândă, la nivel de Jackson Hole, când văceam că Jerome Powell o să facă U-turn-ul și l-a făcut, ați văzut, seamănă destul de mult perioada respectivă. Acum rămâne de văzut dacă septembrie e bullish sau nu. Eu zic că șansele mari în continuare să fie bullish, atâta timp când nu explodează ceva macro, probabil în final va fi bullish și vedem pe urmă, dacă e prea bullish septembrie, cumva poate retragem ceva de pe masă în octombrie, deoarece multă lume se așteaptă ca octombrie, noiembrie, decembrie să fie bubuială și știm foarte bine că nu toată lumea poate să facă bani din piețele financiare. Bun. Nu s-a vrut, dar bani mulți trebuiau băgați în educație după Revoluție și altfel arată societatea. În toamnă, bullish, zice George aici. Bun. Hai rege, intrăm pe piețe imediat, aveți răbdare, hai să vorbim un pic despre subiectele pe care voi vreți să le discutăm. Îmi place când nu vorbești despre politică. Ok, bun, nu vorbesc mereu despre politică, dar trebuie să abordăm și subiectele astea, nu? Din când în când, că sunt importante, mai ales dacă trăiești în România, trebuie să știi ce se întâmplă cu politicul, pentru că pe urmă, vezi, vine factura la electricitate în dublă, pe urmă vin taxe peste tine pe care nu le știi, crește taxa pe proprietate, crește și de unde m-a lovit? Dacă știam și eu și eram informat, păi ai fost. Ok. Bun. Vei rămâne în Olanda sau te gândești să te muți spre o altă țară? Mă gândesc serios să mă mut. Nu știu sigur 100%, dar mă gândesc să mă mut din UE. Momentan UE și Olanda este o țară frumoasă. Este o țară frumoasă, dar este o țară socialistă pentru cine a trăit vreodată acolo, da, și a făcut altceva în afară să muncească de 9-5. Este o țară socialistă. Guvernul olandez nu vrea să ai prea mulți bani. Asta e clar. Vrea să ai bani, dar nu prea mulți. Adică dacă faci prea mulți bani, la ei este o problemă. Este o problemă deoarece crește gap-ul în societate. De asta eu numesc o societate socialistă care chiar merge. Ați fi șocați, dar așa este. Stând acolo de cam 7 ani. Cred că înțeleg ce se întâmplă în Olanda. Este o țară socialistă cu bune și cu rele. Lucrurile bune sunt că infrastructura este topul de pe lume, cum s-ar zice. Ești pe stradă, îți vine drag să mergi pe stradă, e curat, e toate astea, dar ai și partea negativă în care taxele ajung până la 50%. Da, ați auzit bine, până la 50%. Mulți zic aici, îți dau 10% pentru cripto. Sau faci, nu știu, revenue din YouTube sau toate astea, aici flat 10%. Nu există flat, adică nu există 10%. În Olanda, pentru revenue pe YouTube sau din alte lucruri pe care le faci tu, din venitul pe care îl faci tu, poți să dai până la 50% dacă treci de un anumit barem. Și baremul e mic. E 75.000 de euro ultima oară când m-am uitat eu. Deci baremul este mic. Dacă urci peste 75.000 de euro, orice peste 75.000 de euro s-a dus. Așa o să fie și în România. Aveți răbdare, eu îi dau 3 ani maxim. Așa o să fie și în România. O să fie implementat acest taxare progresivă. Dar revenind, ai chestii bune, dar trebuie să plătești și taxe. Asta e chestia. În România, taxele mai mici, momentan o să urce, dar și societatea și infrastructura este diferit. Adică ești
ești pe stradă e altă, e alt vibe, e altă chestie, e altă zonă, să zicem așa. Bune și rele, la fel și Olanda, la fel și România. Dar mă gândesc de Uniunea Europeană că devine mult prea, nu e vorba doar de taxe, eu plătesc taxe și ok, adică e ok în final dacă taxele mele se duc unde trebuie și în Olanda se duc unde trebuie. Dacă te uiți în Olanda o să vezi că se duc unde trebuie. Dar cumva la nivel de control au devenit foarte pe control, foarte, adică extrem pe control, a zice, mai ales în țările vestice, extrem pe control, doar ce sunt speriați de valul ăsta suveranist, sunt speriați că pierd puterea, sunt speriați de toate chestiile astea și devin la nivel de control foarte agresivi și vor deveni foarte agresivi în perioada viitoare. Și mie nu-mi place neapărat asta, deoarece gramul ăla de libertate pe care crezi că l-ai, bă, măcar îl vreau pe ăla, măcar ăla unul asta, că libertatea de plină nu există, asta știm foarte bine, nu există decât când ai, când atunci există, în rest nu există, bă, dar vreau măcar și eu acolo ceva un pic și de asta mă gândesc să plec din Europeană. Nu știu, rămâne de văzut, mai analizez, bun. În Austria 12K, zice aici cineva, dacă bagă impozite progresive, vedea și la noi socialism. Da, nu zic că e rău, uite, societatea, depinde cum o privești, societatea olandeză merge, e printre cele mai bune societăți socialiste care merge, dacă te uiți la ea. E bine acolo, după cum am mai zis în Olanda, să lucrezi pe un salariu. Dacă lucrezi pe un salariu, poate o să-ți placă, să zicem, societatea olandeză, deoarece știi că guvernul are grijă de tine, au și ei chestiile lor, să zicem, mai negative, dar overall e bine. Totuși, dacă vrei să faci bani mulți, nu o să le placă, ok? Nu o să le placă. Nu o să le placă. Depinde de situație. Cipru de Nord este afară de EU, în 0% taxe și impozite. Sunt probleme peste tot. De exemplu, dacă pleci în Cipru, băncile din Cipru sau Cipru de Nord, unde vrei să zici tu, sunt probleme. Dacă vrei să te duci în Estonia, care de exemplu este în Uniunea Europeană, la fel, conturile bancare se deschid greu, trebuie să dai foarte mulți bani lunar pentru ele, nu e așa ușor. Dubai, zero taxe, dar trebuie să treci la 40 de grade, 40-45 de grade, poate și chiar mai mult și când ieși afară deja faci duș. Când ieși afară faci duș. Deci da, sunt chestii și depinde de lifestyle, adică ce îți dorești tu de la viață și să zicem ce ai vrea, depinde unde ești în viață. Faci copii, nu faci copii, ai familie, n-ai familie. Sunt chestii pe care trebuie să le analizezi dacă vrei să faci mutarea asta la un moment dat. În sare bună, Niță, în ce țară ne mutăm? Oriunde te-ai mutat, pare că lucrurile momentan nu sunt prea bune. Mă gândeam sincer la Elveția, dar nici acolo nu este perfect. Nicăieri nu este perfect dacă e să o luăm așa. Ai upside, downside, dar Uniunea Europeană, după cum ziceam, devine un pic la nivel de control prea mult pentru mine. Bun, mai departe. Argentina, recomand sau America Latină? Da, America Latină, același lucru, la nivel de infrastructură și alte chestii, mai bine trăiești în România, dar și România se mai strică un pic situația. Serbia, la fel Serbia da, dar și societatea lor e cum e, băncile din Serbia nu sunt atât de, adică nu te primesc peste tot, cardurile lor nu le primești peste tot și tot așa. Bun. Prin ce metode de retragere Zen, Red.Pay, etc. tot văd descrocii? Prin ce metode de retragere Zen tot văd descrocii ăștia? Nu știu la ce te referi. Astea sunt metode de retragere gen Red.Pay, Zen Pay, sunt metode de retragere pe card. Dar anul viitor, după cum vă explicam, în Uniunea Europeană, orice plătești sau orice activezi în orice fel de card whatever, o să fie urmărit. O să aibă acces la toate conturile voastre de criptomonede sau orice altceva, deoarece exchange-urile vor fi obligate să dea aceste date mai departe. Bun, ai promis mai de mult că ne spui ce faci în Olanda când BTC se face 100k, nu ne-ai mai spus, nu mai țin minte, adică ce fac în Olanda sau cum am ajuns în Olanda. Am ajuns în Olanda deoarece vreau o schimbare în viață și dacă probabil nu făceam schimbarea aia, nu mai eram aici momentan. Bun, Georgia, interesant și Georgia, dar vezi, de asta zic, ai upside, downside-ul Georgiei, știm foarte bine care e infrastructura și faptul că este Georgia și unde e poziționat. Malta ar putea fi interesant. Serbia decentă, dar te epuizează cu chiricile lor și nu vorbesc engleză mulți, vezi? Altă chestie. Mergi la Orban în Ungaria. Păi și Ungaria n-ați văzut ce control face acum? În Ungaria acum nu mai poți să tranzacționezi pe niciun fel de exchange. Au fost amendați tot, de sus până jos, și influencer și tot. Azi pe control mai rău, adică mai rău. Lituania, taxe mici.
Altcuiva, ne deschidem firmă în Dubai, costă 15k pe an și scap de taxe în euro. Nu e chiar așa. De exemplu, dacă eu vreau să mă mut acum din Olanda în Dubai și am casă în Olanda, da? Sau din Olanda în România, statul român în continuare nu e atât de drastic cum este statul olandez. Statul olandez acum, care vrea să implementeze ceea ce se numește tax wealth, adică dacă tu vrei să pleci de la ei din țară și ai stat la ei în țară, nu știu, 5 ani de zile, te taxează o sumă de bani ca să te lasă să pleci. Dacă ai mai pomenit așa ceva. Dar, dacă eu am casă în Olanda, da, și vreau să mă mut în Dubai, să stau acolo, nu știu, 6 luni să fiu cetățean în Dubai. Și să zicem că stau acolo 6 luni, un an, îmi fac companie acolo, îmi retrag banii acolo și odată ce retrag banii din companie, statul olandez o să vină să zică, opa, ok, ai retras bani în Dubai, dar tu ai casă în Olanda și o să te privească ca cetățean olandez cu reședința acolo, nu ca cetățean olandez, cu reședința în Olanda, adică nu o să scapi de ei. Singura șansă prin care scapi, să zicem, de exemplu dacă pleci din Olanda în Dubai, e să vinzi tot, să nu mai ai nicio înregistrare nicăieri în Olanda sau în România, doar atunci. Deci dacă ai casă, dacă ai și familie, deci în unele cazuri, dacă ai și familia care stă, poate să zică, băi, tu ai reședința acolo, nu ne păcălești. Te-ai mutat în Dubai. E ok când te muți din Olanda în România. Nu-i problemă, că n-au dubla taxare. Dar or să zică ce? Ai plătit taxe în Dubai? Nu e ceva de rău, plătești și aici. Și aici plătești cât e? 30-45% când vrem noi. Deci nu e chiar așa cum credeți voi în materie de a te muta atât de rapid în Dubai, dacă ai proprietăți în România sau dacă ai chestii care te leagă de România sau de orice alte țări europene, o să vezi că o să te taxeze și aici și o să ai surprize destul de mari. Trebuie să vinzi tot, să nu mai ai niciun fel de legătură cu România sau cu orice țară și atunci atunci șansele sunt mai mici. Da? Din punctul ăsta de vedere. Deci nu te lasă să pleci. Pur și simplu nu vor să te lasă. Nu vor să te lasă să pleci, te urmăresc până la finalul vieții. Dacă faci profit aici, ai trăit aici, vii și plătești. Bun, deci imaginează-ți la ce nebunie se va ajunge, ok? Așa aveau și francezii wealth tax ca să pleci din Franța, știu că l-au scos la un moment dat, acum vor să-l bage și olandezi, dar vor să-l bage multe țări, Uniunea Europeană probabil va da o lege în care dacă tu ești din Uniunea Europeană trebuie să plătești o taxă ca să poți să-ți dea voie să pleci din țară, gen de tot. Bun. Cred că vorbești de rezidența fiscală. Nu contează. Deci dacă tu ai rezidență fiscală în Dubai și ai casă în România, te va taxa și Dubai și România. Ok? Sau dacă tu, să zicem, ai casă în Olanda și pleci și stai 6 luni sau 8 luni sau cât e nevoie în Dubai ca să ai acolo rezidența fiscală, nu dau 2 lei pe rezidența ta fiscală din Dubai. Zic sincer. Bun. Nu, Alex Rareș, nu este adevărat. Nu este doar 6 luni. Nu este doar asta. Deci dacă ai proprietăți în România, o să vezi, o să ai o mare surpriză, că o să te taxeze guvernul român când ai retras bani. Bun, în Germania, stai să vezi când o să ne ferească românii din diaspora, când o să facă exact așa cum zici că fac olandezii. Nu știu cât s-au ridicat fiscal din România când au plecat din țară. Va fi bombă. Da. Păi deja sunt probleme cu mulți nu vă zic asta. Deci mulți zic, mutați-vă în Dubai, nu știu ce, ok, bun. Și pe urmă la un an distanță îți trezești că vezi vin taxe în România de la ANAF. Nu, cum? Așa ceva. Păi n-au acea dublă taxare. Ați auzit de dublă taxare? N-au. În Uniunea Europeană este. Când ești în Uniunea Europeană, vraiște. Nu e chiar așa ușor. Bun, faci firmă în Seychelles, scoți cripto și faci contract de împrumut, firma ta împrumută pe tine ca persoană fizică. Mai complicat acolo, da, păi și cum faci? Trebuie să ai mulți bani, să zicem, ca să poți face firmă în Seychelles unde existi tu și multe alte chestii și pe urmă când vii în Europa ai red flag, peste red flag la ăștia. Nu primim, Seychelles, nu te mai vrea nimeni, nu te mai lasă să intri în țară. Bun. Ești cetățean român? Eu sunt cetățean român. Dacă vreau să fiu cetățean olandez, trebuie să renunț la cetățenia română, ceea ce nu se întâmplă deoarece iubesc România și asta e. Dacă iubesc România, n-am cum să renunț la cetățenia română. Nu au dublă cetățenie la ei. În UK merge, adică poți să fii și cetățean român și cetățean din Regatul Unit. În Olanda nu merge, ăștia sunt mai stricți. Bun. Nu e așa, la ce te referi? La ce te referi? Uite, vorbește cu ChatGPT. Rezidență UE într-o lume multipolară. Bun, în SUA există evitarea asta dublei impozitări. Da, depinde de ce contracte au țările între ele. Cu Dubai nu e. Deci cu Dubai nu e, cu Elveția nu e. Asta nu sunt sigur. Adică acolo dacă încă ai în România, statul român poate să zică ok, ai aici casa, tu vrei să eviți taxările. Nu e bine. Nu e problema de taxe, e problema că vor să pună taxe pe orice. De exemplu,
În Olanda, dacă tu deții 100.000 de euro în cripto la final de an, deci dacă ai 100.000, să zicem că ai reședința în Olanda, da? Și ai 100.000 în ETH și declar că ai 100.000 în ETH, da? Pe 1 ianuarie. Pe 1 ianuarie tu zici, bă, am 100.000, au văzut ăia conturile, au văzut ăia, să zicem, portofoliu și văd că ai 100.000 în ETH. Ei ce fac? Pe 1 o să te taxeze în avans 6% din ce deții, adică din ăia 100.000. Desigur ai în box 3, că asta ziceam la el la olandez, ai 3 zone de taxare, deci te taxează pe 3 zone. În box 3 intră zona asta cu cripto. Dacă tu deții 100.000 în ETH, nu trebuie să vinzi, adică nici nu dacă vinzi. 6%, cred că e 6,25, o să te taxeze, adică o să-ți vină. Ai 100.000 în cripto, 6%, cât e, ok? Cred că ai vreo 50.000 care nu te taxează, mai rămân 50.000, din aia te taxează 6% și atunci dai, nu știu, 2.000 de euro, să zicem, la statul olandez. Dacă Ethereum scade pe 2, adică dacă pe 2 Ethereum scade 50%, nu contează, tu deja ai plătit banii. Deci cumva este o taxare în avans. Imaginează de nebunie. De-aia mulți olandezi vând pe 31 și recumpără pe 2. Dacă vă imaginați așa ceva, dar pe urmă intri în zona de taxare pe profit. Că și asta vor ei să faci. Adică să taxeze, ai vândut criptomonede pe 31, e ok, atunci ai vedem cât ai vândut, 100.000, bam, intră la zona de venit și atunci te taxează și mai mult decât ar taxa dacă ai ține aia 100.000 în ETH. Deci imaginează la ce demență s-a ajuns în momentul de față și la ce demență o să ajungă în european în viitor. Bun, Elveția este siguranță, dar taxele cresc și la ei și colaborează cu UE maxim. Da, depinde de zone. E frumos la ei că ai zone. Nu este taxarea la fel în Elveția. Unele zone mai mult, unele zone mai puțin. Asta e frumusețea în Elveția, că poți să găsești regiuni interesante. Bun, pe Polymarket a crescut la 86 probabilitatea de tăiere de dobânzi cu 0,25. Da, eu zic că taie, după cum vă ziceam, țineți minte timeline-ul pentru dobânda de referință, cumva a fost la virgulă, nu zic că mereu se întâmplă la virgulă, dar analiza respectivă a fost una foarte bună, dacă țineți minte, ziceam, Jerome Powell face U-turn la Jackson Hole, deoarece vom vedea niște probleme economice venite din zona de șomaj și probabil în septembrie va tăia, iar piețele probabil vor avea o reacție pozitivă până în 17 septembrie. Deja am văzut o reacție, Ethereum a închis peste 4.000, lumea e bearish, Ethereum a închis peste 4.000 o lună, deci a închis peste 4.000 o lună, era la 1.300, acum a închis peste 4.000 și lumea e bearish momentan, ok? Având în vedere că suntem spre final de ciclu când Ethereum ar trebui să performeze cel mai bine în momentul ăsta și ceva altcoin-uri cel mai probabil. Clar că suntem spre final de ciclu și trebuie să te gândești la un exit plan undeva până în mai-iunie 2026, deoarece probabil lucrurile vor deveni negative după zona respectivă, deoarece inflația va fi una reală. Dacă se taie dobânzile și se tot taie dobânzile, vei vedea că inflația este una reală și atunci vom face un reset, nu? Ca de fiecare dată și vom intra din nou în QE, poate 2027-2028, să zicem, și apoi repetăm ciclurile financiare cu un nou top în 2030-2032, dar vedem ce mai rămâne până atunci. Bun, hai cu întrebările, haideți cu întrebările, cu like-ul, sunt aici cu voi, orice întrebare considerați că este relevantă o putem pune. Bun, de câțiva ani și eu iau în considerare Elveția, plus că vorbesc germană. Dacă vorbesc germană este fenomenal pentru tine. Deoarece acolo se vorbește și germană, se vorbește și franceză, deci te poți, să zicem, descurca, dar și engleză, adică nu e problemă. Singapore, da, și Singapore ar fi interesant. Mă nu înțeleg, dacă am totul în portofel rece de ani buni și nemișcat, ce să-mi taxeze? Dacă află de portofoliul ăla, ți-l taxează, dacă nu știu de el, nu te taxează, îți dai seama, dar la un moment dat o să retragi banii. Bun, și pe urmă ce zici? Am uitat să declar că am mai 100.000. Depinde unde îi retragi, că asta îi zic. Pe urmă trebuie să te muți, să-i retragi în alte părți și eu să nu spun întrebări de unde ai. Bun. Până la urmă, tu în ce țară îți plătești taxele? Păi unde crezi că îmi plătesc taxele? Dacă trăiesc în Olanda și sunt rezident acolo fiscal, unde le plătesc? Păi în Olanda le plătesc. Nu? E simplu. Bun, dar am și companii în România și taxele pe care le fac pe compania respectivă se plătește în România. Deci plătești și în România, dar pe companie, plătești și în Olanda, pe persoană fizică, dar și pe companie. Bun, ce țări bune pentru realocare ar mai fi, cu taxe decente și cu perspective de viitor solidă? Cred că eu văd că se închid din ce în ce mai multe porți acum, se închid multe, adică se închid, erau, se tot închid.
Da, să zic, Uniunea Europeană probabil nu vor mai rămâne portițe prea mult timp. Ai avut Portugalia o perioadă, acum și Portugalia începe cu ceva taxări. Germania, dacă te referi la nivel de cripto în continuare, dacă ți deții, cred că 2 ani sau un an, nu mai țin minte cripto, n-ai niciun fel de taxare, dar ține cont că nemții o să-ți ceară și ultima chestie de tranzacție pe care ai făcut-o, da, când retragi banii, dacă ei văd că nu știu ce ai făcut-o acolo, la ei birocrația asta, să zicem așa, de a-și cere documente este una reală. Ok, nu e ca în România că nu te deranjează nimeni niciodată, nu e adevărat, în Germania te deranjează, ok? Deci e cu duș întors, știi? Nu știi, e foarte greu. Bun. Portugalia nu e bine, stai în chirie 6 luni minim pentru rezidență și nu vinzi tot din RO. Da, dar trebuie să ai tranzacții și toate ce e și ok, adică Portugalia încă e ok, dar am înțeles că și ei vor să ridice anumite taxări. Portugalia e cât de cât ok. Din punctul ăsta de vedere. Nu neapărat eu, ci oriunde din lume. Da, Elveția e ok. Elveția se mișcă foarte bine și pe tokenizare și pe cripto și pe tot și e destul de ok, dar trebuie să vezi în ce regiuni, că nu toate regiunile sunt ok din punct de vedere al taxării. Ai, desigur, Singapore, ai partea din Thailanda, care poate să fie interesantă, dar ți-am zis, interesează foarte puternic dacă statul român sau orice stat unde ai avut o reședință nu vine după tine după. Că poate să vină după tine. Bun. Monaco, da, Monaco, dar la Monaco acolo ai nevoie de mult, cam peste 10 milioane. Eu locuiesc în Germania, este grav, te fac praf fisco, exact. Mulți ziceau, dar mutăm în Germania, retragem acolo. Nu e chiar așa, ok. Bun, UK e cel mai bine, veniți în UK la mine. Și nici UK nu e atât de rău, din câte am înțeles, nu e chiar atât de rău. Irlanda ar mai fi interesant, Irlanda, să zicem, ar mai fi interesant. Bun, Norvegia, Monaco, Elveția, pentru 2025 noi plătim 10% și pe 10 momentan din câte am înțeles. Nu știu, e o harababură totală, nu știu, s-a băgat în pachetul 2 asta, nici n-am văzut-o. Am văzut că ar vrea, dar nu știu dacă a ajuns în pachetul 2. Bun, o părere de Irlanda. Da, Irlanda e interesantă, Irlanda este interesantă. Cea mai tare Andorra, dar Germania deocamdată este să faci hold un an și după să vinzi. Da, dacă faci hold un an vinzi, dar fiscul german poate să vină după tine la fiecare șfanț pe care îl cheltui și să zică de unde l-ai avut. Bun. De unde l-ai avut? Nu mai poți să respiri, mă, pe planeta asta, e din ce în ce mai sufocant. Din ce în ce mai sufocant. Nu mai poți să respiri, adică pur și simplu. Să dai și tu niște taxe acolo, bă, dar nu mai poți să respiri. Nu te lasă să respiri din niciun punct de vedere. Și asta pentru că le frică. Le frică, pierd controlul. Asta e problema. Pierd controlul și lumea pleacă. Și nu vrea să le lasă plece. De ce pleacă? Pentru că celelalte țări au vrut să atragă oameni cu bani, cum de exemplu este Dubai sau alte, au plecat și când ăștia au văzut, bă, ne placă miliardari, milionari, ce facem? Păi punem wealth tax, dacă vor să plece, opa, 15% sau 10% din tot ce au, dau la noi și pe urmă pot să plece, pe urmă îi lăsăm să plece. Bun. Da, dar England și Irlanda au climă neplăcută. Pentru mine nu e o problemă, îmi place mai mult acum clima un pic mai rece, dar nu chiar să plouă chiar în fiecare zi. De exemplu, Olanda e foarte ok, mulți zic că Olanda e nasoală. Au fost niște călduri în vara asta în Olanda și a fost la soare. În Olanda e nasol din noiembrie până în februarie, cam așa. În rest e ok, e o țară foarte ok. Dacă păstrezi în USD, de ce nu trebuie să plătești taxe la ora actuală? La ora actuală de anul viitor, când vor vedea tranzacțiile și vor vedea că vinzi Bitcoin în USDC, nu va mai fi așa, cel mai probabil. Știu foarte bine că până acum s-au cerut multe date de la Binance sau și de la alte exchange-uri și n-au fost date, deoarece n-au fost obligați să le dea. Nici acum nu sunt obligați să dea cei de la Binance, dar de anul viitor, dacă nu și-au licența mică, papa, la revedere, ok? Nu o să mai poți să tranzacționezi absolut deloc. Absolut deloc și toate tranzacțiunile să fie pe UE. Da, ați și văzut Bybit UE și toate astea UE, deoarece acolo o să fie cel mai mare control, o să vadă absolut tot ce tranzacțiune și unde se duce. Și acum o să zici, n-ai nimic de ascuns. Am înțeles, da, nu avem nimic de ascuns, putem să plătim taxe, nu e niciun fel de problemă, dar chestia asta s-ar putea duce și în alte direcții de control mai mare, adică dacă ei consideră că tu ai făcut ceva, te pot prinde pe orice chestie, nu? Să te ia de 5 ani de zile, ai făcut o tranzacție pe care lor nu le-a plăcut sau ceva de genul ăsta. Și zic, n-ai dat 15 lei, n-ai declarat. Bam, te cheamă, te face, te dregi. Atâta timp să zicem că nu ești o persoană influentă sau importantă pentru ei, nu știu dacă se iau de tine, dar dacă o să ajungi sau cineva din familia ta o să ajungă, atunci e foarte posibil să ai probleme destul de mari.
poți să ai probleme și acum, dacă ei se uită 5 ani înapoi, să zici, ok, că ăsta a retras nu știu cât și n-a plătit nu știu cât, să-ți vină ANAF-ul la ușă. Poți să ai și asta, depinde cât de mult vor avea nevoie de bani, nu? Că de la aia mari nu iau, de la noi iau. Bun, eu caut de un an să ies din Europa și am ajuns la părerea că Cipru de Nord este cea mai accesibilă, este aproape de România și este libertatea financiară cu în România în 1992. Da, și riscuri acolo, adică în regiunea aia din Cipru de Nord sunt ceva riscuri, adică nu poate să se întâmple orice. Și în Dubai la fel, riscul în Dubai. Da, ai 0 taxe, dar dacă șeicului nu-i place de tine sau dacă te vede că ești cu una pe stradă și ai pupat-o pe ea în tren sau ai făcut ceva și aia te declară la poliție, vine șeicul, ți-a luat tot, te dă afară cu un șuturi din țară. Cât ai? 2 milioane? Nu mai ai. Papa, la revedere. Deci sunt riscuri peste tot. În momentul în care vrei să te muți, ia și în considerare aceste riscuri și dacă ești o persoană, să zicem, mai high profile sau nu, sau dacă cumva faci lucruri pe care n-ar trebui să le faci, da? Bun. Mulțumesc frumos pentru informații și tips, Uber. Alin, da, am fost cu Uber, dacă sunt în București, singur mai merg. Am fost și cu metrou, îmi place să mai văd cum mai stă treaba și pe la metrou și în alte zone. Am fost și cu Uber-ul și m-am întâlnit cu mai multe persoane și multe m-au recunoscut și am avut conversații foarte, foarte tari. Da, știu, ți-am dat tips. Cine, să zicem, mă recunoaște, să zicem, când merg cu Uber-ul sau ceva, bam, dau un tips mai mare. Bun, nu pe Binance nu mai păstrează tranzacțiile de mai mult de 1-2 ani. Ei le au, îți dai seama că le păstrează. Ce fac? Le ard tranzacțiile tale, ce fac cu ele? Le au, numai că nu mai ai tu acces la ele, dar le au. În Georgia este cea mai greu. În Cipru e pace că e în Donbass, dar dacă tot văd tot, măcar să ne facă un raport, să știm și noi cât avem de plătit. Da, n-ar trebui să vină astăzi. Bă, de ce să ne chinuim noi cu taxele dacă statul știe totul despre tine? Să vină ei să ne zică câte taxe avem de plătit. Nu, domnule, vor să te prindă. Vor să te prindă că n-ai plătit, că asta e și problema mea. Bă, de ce trebuie să declar eu taxele? Când tu știi tranzacțiile alea, fă tată un sistem cu AI-ul ca aia acum, vezi cât a cheltuit Danieliță, că oricum dacă vrei să știi cât a cheltuit Danieliță poți, ok, și cât a încasat, vezi dacă se pupă cât am încasat, cât am cheltuit, vezi toate astea și apoi taxează-mă tată direct, adică nu mai sta să mai fac eu, să zic eu, să stau eu, urmă să mă prinzi la colț că nu știu ce am declarat, unde am declarat ca să-mi dai o amendă. Zi-mi tu cât am de plătit, stat, nu? Că de-aia plătesc taxe, ca să știi cât am de plătit, nu? De ce să mai vin eu, dacă tu pe urmă știi exact cât am de plătit? Adică e o prostie, pur și simplu, te pune în chestia asta să zici tu cât ai declarat, să-ți faci tu. De ce tu, având în vedere că deja statul știe, adică deja statul știe. Fă-mi tată, fă taxele, bă, deci le fac atât taxele, pun atât de multe, te lovești de atât de multe, încât nu mai știi, băi, au adăugat taxă pe aia, adăugat taxă pe aia, taxă pe aia, VAT, nu știu ce. Deci te lovești de atâtea și au implementat atâtea, au făcut sistemul de taxare atât de greu încât să poată să te prindă pentru orice dacă vor. Pentru că nu mai știi, te pierzi în ele. Bă, te pierzi în tax. Dacă n-ai și tax advisor să pierd în tax. Da, eu, personal, să declar eu cât am. Bă, nu știu. Sunt oameni care au 7 clase în România, 8 clase. De unde să știe ăia? Bă, criptomonede am luat, am făcut, am ders. De unde să știe ăia că se declare la stat? Da? De unde să știe? Un sistem ca la casele de pariuri și gata. Nu e așa ușor. Casele de pariuri, cred că multe dintre ele sunt obligat să fie în România. Gen, dacă tu retragi, să zicem, și ți-a la taxare, aia 4%, dar putea. Dar multe exchange-uri în România nici nu poți să te înregistrezi momentan. Pentru că nu e. Noi suntem în alte. La noi magistrații nu mai sunt în grevă în momentul de față și nu mai merge niciun proces mai departe. Da, să se gândească ei să mai facă pe criptomonede. Bun, încep să devin claustrofobie pe pământ. Legea mică spune că nu e retroactivă. Este. Dacă ei întreabă ChatGPT-ul, dacă statul vrea să ia tranzacțiile de acum 5 ani, poate și o să zică da, prin legea mică, chiar dacă nu este retroactivă, așa, poate statul să ducă 5 ani înapoi, să vadă tranzacțiile și să se ducă la Bybit, de exemplu, sau la Binance și aia să zică, bă, nu știu, nu le avem, că noi eram pe com. E posibil să zică, nu le avem pe astea, noi le avem doar pe cele din 2026, nu putem să ți le dăm pe celelalte, că nu le mai avem. E posibil și asta, dar ei ar putea. O să vezi că o să pună taxe pe oxigen. Știi că vorbeam acum 15-20 de ani că pun taxe pe aer. Domnul, dacă în 2025 le tragem tot, aia înseamnă că nu am cum să ne prindă, că nu am declarat profitul. Bun, e vorba de... Băi, trebuie să declarăm profitul. Adică trebuie să declar dacă ai făcut profit, să plătești acolo. Taxa în România e 10%.
E mică, adică e foarte mică în România taxa în momentul de față, chiar și 16. Acum, dacă retragi mai mulți bani, o să plătești până la 25. Dacă fac 16 acum, dacă plătești și CASS-ul, plătești 25% taxe. Tot nu e atât de mult, ia alte țări să vezi, tot nu e atât de mult, da? Deci 10% poți să plătești, să zicem, nu e niciun fel de problemă. Dacă îți mai bagă și taxe și alea, atunci poate ți se ia. Dacă nu dai banul, vine Bolo, Hingheru și te rade. Bun. Bun, mai departe. De la 1/1/2026 toate exchange-urile trebuie să trimită la fiecare țară europeană portofoliul la toate investitorii, da, de platforma lor. Exact. Bun. Cred că singura scăpare de a scoate bani în cripto o să fie America, chiar dacă ne place sau nu. Ne-au fraierit să acceptăm mica. Pe ce am avut noi ceva de zis? Cum adică ne-au fraierit să acceptăm mica? N-am avut nimic de zis. Am primit scrisoare de la ANAF că nu am plătit în 2020 taxe pe o retragere din Ethereum în valoare de 26 de lei. Exact. Am mai, apropo de asta, un prieten a primit aceeași notificare de la ANAF. Deci o să primiți în perioada viitoare, știu că sunt multe pe rol în momentul de față, o să primiți încă din 2020. Deci dacă ați tranzacționat acțiuni, acum acțiunile le pot vedea momentan. Deci le pot vedea în momentul ăsta, criptomonedele încă nu le pot vedea pe toate, dar o să le vadă de la anul. Deci cumva din 2020, deci de-abia acum au ajuns la 2020, deci au luat totul din 2020. Momentan sunt la 2020, asta ca să știți așa, pentru România, deoarece mulți prieteni au primit de la ANAF, unii nu știu, 16% am înțeles că au primit nu știu de unde. Adică 10% era taxa și 6% era amenda, că n-a plătit la timp din 2020. Deci să nu aveți o surpriză, dacă ați tranzacționat acțiuni, e posibil în perioada viitoare să primiți de la ANAF notificare. Okay? Mulți prieteni au primit care stau în România, vă zic de pe acum. Bun. La noi e mișto că evaziunea fiscală la noi e foarte interpretabilă în favoarea cuiva mai ales. Păi da, unele legi se fac interpretabile pentru cine trebuie. Mi-e frică că sunt pe minus 70% și ăștia mai și taxează. Da, unde este Bolojan când suntem pe minus 99%? I-am zis și asta lui Crypto Asia. Nu e nicio problemă, te taxează și pentru aia 1% care ți-au mai rămas. Bani. Dar dacă am băgat bani în cripto 5 ani de zile, dar pe mai multe carduri, de unde naiba să mai știu câți bani am băgat în cripto? Da, e și asta o chestie. Vedem dacă știe guvernul sau statul. Haideți în Spania să plătiți 30%. Da, uite, Spania are taxe destul de mari. Toți vorbim de taxe, avem ce scoate, unii da, unii nu. Ca în fiecare chestie, unii au ce scoate, unii n-au. Unii și-au cumpărat, nu știu, chestii mai solide, unii mai nesolide, dar poate dacă și alea mai nesolide explodează în perioada viitoare, o să trebuiască să plătești. În cele mai bune țări sunt Mongolia, Nepal și Bhutan. Ai de unde alege. Da, dar nivelul de trai și lifestyle-ul nu e ce trebuie. În UK până la 12k nu plătești nimic. E bine. Ce, pe profit sau ce? Dacă îți faci cont la ANAF, vezi tot ce ai de plată. Da, poți să-ți faci cont să vezi, dar îți vine și acasă. CASS pe gaura de la macaroană. Da, exact. Bun, hai să mergem mai departe. Aici mergem mai departe. Mai lăsați comentarii, este 1095 pe acest live, în timp ce, dacă ne uităm aici la piață, sperăm că o vedeți, am un singur ecran, deci, da? Am văzut piața aici, așa arată în momentul de față. Dacă ne uităm, ETH 4472, săptămâna a închis cât de decent, cu toate că a închis sub regiunea de 4475, a avut un week până în regiunea de 4269 și a închis aici, cât de cât neutru bearish, pentru că a închis sub regiunea asta și acum cumva încerce o remontada pe săptămâna asta. Trendul arată așa, dacă te uiți aici în ceea ce privește ETH, arată bine atâta timp cât ținem $4.000, asta e un punct critic pentru ETH, unde vine și zona de 9 EMA, linia albă. 9 EMA îți dă trendul foarte agresiv în sus. Putem să vedem că Ethereum nici măcar n-a testat-o. Știu că Cohen zice că va testa 21 EMA sau, nu știu, 21 SMA, cred că zice el, nu știu pe unde vine SMA, eu am EMA-ul aici, EMA-ul momentan e undeva pe la 3430. Cred că SMA-ul posibil un pic mai sus să fie în direcția asta sau chiar un pic mai jos, nu știu, că nu l-am aici. Dar Cohen zice că va testa spre regiunea asta în septembrie. N-ar trebui, dacă luăm istoric în momentul în care faci această urcare peste 9 EMA, n-ar avea voie buyerii să aibă această oportunitate să cumpere la 21 EMA momentan. Ar avea oportunitatea asta când trendul se cam termină, adică în momentul când trendul se cam termină și mai are încă o urcare, de-abia atunci să zicem mai această oportunitate. Hai să ne uităm un pic la Bitcoin.
Da? Dacă ne uităm un pic la BTC aici, pe zona, uite, de exemplu, zona asta agresivă, da? Din 2020 a urcat, uite, a testat 21 EMA aici, după o lungă perioadă, 9 EMA, testat 9 EMA, o lungă perioadă a testat 21 EMA și apoi a fost, să zicem, o schimbare a trendului destul de major. Odată că a mai făcut una după, asta zic. Nu-ți dă o oportunitate atât de ușor să cumperi la 21 EMA fără ceva, să zicem, să ai un risc destul de mare. Acum Bitcoin, ce-i drept, da, putem să vedem aici, n-a dat oportunitatea la 21 EMA odată ce a făcut breakout. Se poate vedea, da? S-a dus de aici din 27.000, s-a dus peste all-time high fără să atingă 21 EMA. Vezi? Nici măcar aici. A atins 9 EMA, a mers 9 EMA, 9 EMA. Când a dat posibilitatea la 21 EMA, s-a întâmplat asta, s-a dus la 55. Adică ți-a dat oportunitatea să cumpere la 57.000, dar pe urmă s-a dus la 49. Adică ți-a dat de risc aici și frică în momentul ăla când a atins. La fel și aici, uite, 21 EMA, 90.000, bam, s-a dus în 55 EMA. Cumpărai la 90.000, pe urmă îl vedeai la 75, ok? Și aici la fel, putem să vedem că a testat 21 EMA. Ce ți arată asta? Că trendul nu mai e atât de agresiv pe Bitcoin cât era în trecut, aici, în prima parte. Deci prima parte. Având în vedere că ETH e lăguit, ETH în continuare e în prima parte, în care ETH, da, e cu un Bitcoin când era 15.000. Bam, a urcat peste regiunea asta, n-ar trebui să pupe regiunea de 21 EMA momentan ETH aici, da? Ar trebui să meargă mult mai agresiv și dacă ne uităm de aici din trecut, se poate observa același lucru în 2020, da? Când a urcat aici, se poate observa ce a făcut 9 EMA, agresiv, când a testat 21, cumva trendul s-a mai diluat și apoi a mai avut o urcare, s-a terminat ciclu. Ok? Bun. Deci nu sunt neapărat de acord că ar trebui să se întâmple asta, adică să testeze acum 21 EMA. Poți să testeze când 21 EMA, cel puțin asta e teoria mea, va ajunge în zonele astea superioare pe aici, ăsta să mai facă încă un high, 6.000 și ceva și atunci putem vorbi de o retestare la 21 SMA sau EMA sau orice ai zice. Deci n-aș vrea să văd Ethereum aici, ar arăta cumva slăbiciune și ar arăta că ciclul ăsta Ethereum nu merge mai mult de, nu știu, 7.000 să zicem, sau 7.500 dacă ăsta testează deja 21 EMA de aici. Adică n-ai, de obicei nu trebuie să dai posibilitatea buyerilor să-ți cumpere zonele astea. N-ai voie, ok? N-ai. Dacă ăsta e un trend ascendent, cum ziceam, băi, aici, țineți minte, da? Când eram în regiunea asta, ziceam, n-are voie ETH să dea 3.800 aici. În regiunea asta în care a așteptat toată lumea. N-are voie. Dacă ăsta e bull market, n-are voie. N-are ce căuta aici. N-are ce căuta la 3.800 în regiunea asta. S-a oprit la 4.000, urmă momentan îl vedem minim în urcare aici la 4.200. Arată ok. N-ar trebui. Ar trebui să facă încă un leg up în septembrie sau spre finalul de septembrie, să ia până pregătită toată piața și pe urmă să trăiască cu ETH și aici. Și atunci, da, putem vorbi de anumite scenarii în care se face o anumită distribuție spre regiunile astea superioare, da? Bun. Așa ca un mic overview pe partea de ETH și la ce ar trebui să ne așteptăm, da? Bun. Domnul Nuță, tot spuneți că e 10% taxa în RO, dar real, asta am zis mai devreme. Păi da, asta am zis mai devreme, că ai și CASS-ul. Exact, n-am zis că dacă ai 16% plătești 26, real, 25-26, asta ar fi realitatea. 25-26 dacă ai 16. Acum cu 10 nu știu cât dai, sincer, 15% dacă plătești CASS, dacă treci nu știu câte sunt, 5 salarii sau 6, nu mai știu exact. Bun, deci nu aș vrea să văd ETH și acolo. Ar fi slăbiciune, nu zic că nu face bounce, va face dacă testează zona aia de 3500 sau 3200 sau whatever, care sunt regiunile respective. Va face un bounce și probabil va testa din nou all-time high, dar îți arată slăbiciune trendul. Deja, adică deja din prima parte ai urcat peste 4000, ai făcut all-time high și testezi 21 EMA direct în zona de jos. Arată slăbiciune trendul și asta s-ar traduce că da, probabil mai face un all-time high, dar ăla e de vânzare deoarece se termină. Nu vrei să atingi 21 EMA în prima parte a unui breakout. N-ai voie. Buyerii trebuie să fie buy pe zonele alea în momentul când ai o corecție. Dacă nu, înseamnă că nu este neapărat un trend atât de puternic pe cât ai fi crezut, dacă chiar corectează atât de mult. Okay? Cum ziceam și când era la 3000, ziceam n-are voie sub 2000. Deci dacă trendul e bun, n-are voie sub 2000. N-are ce căuta sub 2000. Nu s-a dus. Când a urcat din nou peste 3000, n-are voie ce căuta sub 3000. La fel și acum, n-are voie să stea sub 4000. Poate vine, retestează dacă se întâmplă ceva, un pic sub 4000, dar n-are voie să ducă 3500-3200. N-are voie momentan, ok? Regiunile respective, din punct de vedere al trendului. Că orice se poate în piețe, da, orice se poate, vedeți? Și capul este bearish pentru septembrie, acum și ăsta... Kramer a zis că
septembrie de obicei este bearish, toată lumea știe datele, adică trebuie să fii la mintea cu coșul să nu știi că septembrie și pentru bursa americană și pentru cripto este o lună bearish, adică în medie este o lună bearish, ok? Și de acolo toate teoriile, că va retesta, că va face, că va trece, dar momentan Ethereum rezistă bine și piața rezistă mult prea bine momentan aici. Și dacă ne întoarcem un pic să analizăm aici situația, momentan arăți bine. Dacă astăzi închis peste 4400, ai putea să vezi din nou 4600, dar vedem ce se întâmplă la șomaj. Șomajul, să zicem, este zona decisivă. Dacă șomajul vine bine și nu vedem nici recesiune, dar nici prea bine, adică să ai șomajul la 4,1 sau 4,2 și locuri de muncă adăugate, nu vrei asta, nici 4,4 șomajul sau sub 50.000 de locuri de muncă. Deci dacă șomajul vine în medie, ăsta probabil ar putea marca bottom. Și asta era și ideea, dacă mai țineți minte. Ideea era că urșii or să aibă acea plasă la începutul lunii, crezând că piața o va lua în jos, vor pune poziții de short, vor shorta piața și apoi vor fi lichidați în zonele superioare. Vedem cât va merge, dar va depinde clar dacă subsolul e săptămâna asta și eu zic că e o șansă bună să fie săptămâna asta la șomaj. Posibil să facem live. Dacă e interes mare, facem live vineri la șomaj. Șomajul va fi la ora 15:30 la României, cu o oră înainte de deschiderea pieței bursiere și imediat analizăm să vedem ce se întâmplă. S-a listat și moneda lui Eric Trump, ULFI, care a avut o reacție bună inițial, ca toate, și apoi a corectat destul de masiv. O să o analizăm și pe aia, vedem ce se întâmplă acolo. La fel ca toate lucrurile care s-au întâmplat până acum. Am văzut că Federal Reserve, de exemplu, vrea să facă o întrunire, o ședință despre stablecoin-uri, despre tokenizare. Ia uite, deja din nou foarte pozitiv toate știrile astea deodată. Bun. Hai să ne uităm aici să vedem ce se întâmplă pe chat. 3200, 3500 exclus absolut. Nu e neapărat exclus. Nimic nu e exclus în piețele financiare. Poate să vină un Black Swan să ți-l ducă la 3200 mâine. Ok? Dar asta nu înseamnă că ai avut să zicem, o analiză. Nu, a venit Black Swan-ul și de-aia s-a dus acolo. Adică s-a întâmplat ceva. Zice Trump. Băgăm trupe în Ucraina și dăm drumul la rachete din Ucraina în Rusia. Păi îți dai seama că piețele financiare vor lua în jos imediat, nu? Dacă se va întâmpla asta. Deci, dacă vedem ce se întâmplă acolo, singura problemă pe care o văd e asta, e această incluziune geopolitică venită din zona asta. Ei își arată rachetele, toți își arată mușchi, uite câți mușchi am, toți își arată mușchi în momentul de față, să vrem să rămână la mușchi, da? Și mai sunt că și yieldurile pe bonzurile din Europa cresc. Din nou asta e o problemă deoarece iese un capital, ceva acolo se întâmplă, e o problemă, ați văzut. Asta e a doua, să zicem, problemă care ar putea fi. Cineva e frică de ceva pentru că au băgat în acele bonzuri guvernamentale, da? din Europeană, iar yieldurile au urcat la cer, nu? Și acolo e o problemă. De ce? Cauzat de inflație, deoarece ai scăzut foarte mult dobânzile în Uniunea Europeană. Ați văzut cât a tăiat Lagarde, a tăiat dobânzi, le-a adus în timp ce Jerome Powell le ținea și le ține în continuare foarte, foarte sus și asta va duce la o inflație la un moment dat. Dolarul american din nou se pupă și asta e partea bună, se pupă pe o urcare în piețe deoarece corectează. Dolarul din ce în ce mai slab, asta îi place foarte mult lui Trump și asta se pupă, să zicem, bine pentru noi. Deoarece cât este mai slab dolarul, cu atât oamenii caută alte pârghii pentru a-și ține banii intacți la nivel de inflație și dacă îl țin în dolarul pierde putere de cumpărare. De asta și aurul urcă, da? din perspectiva asta. Și e destul de sus, iar argintul și el a urcat și urcă spre targetul ăla de 47 cel mai probabil. Deci sunt câteva chestii care ar putea avea impact la nivel geopolitic, dar dacă ele nu se întâmplă, piețele probabil vor urca. Eu rămân la teoria mea, eu nu știți că nu sunt genul ăla să fac flip, cum sunt ăștia pe internet să aibă dreptate mereu. Dau 15.000 de scenarii și ți-o arată pe aia, gata domnule. Nu, știți că eu sunt compact, eu când merg pe o idee, merg pe ea. Dacă văd că se schimbă ceva drastic, atunci da, putem să mai discutăm, dar până atunci asta e teoria pe care o am pentru septembrie și merg cu ea mai departe, cum am avut și teoria pentru vară și am mers cu ea mai departe, cu toate că la un moment dat au fost corecții și zicea, dar Miguel, mai zis că vara în sus. Uite că a fost vara în sus. Ethereum a făcut all-time high, Bitcoin a făcut all-time high, S&P a făcut all-time high, Nasdaq a făcut all-time high, toate astea au făcut all-time high. Altcoin-urile, unele dintre ele au mai urcat, dar majoritatea nu. Alea încă rămân în zona aia de super extrem risc, care se prefigurează a veni. Partea aia de lichiditate, partea aia de risc, da? Pentru piețe.
Bun. Live vineri, please. E un moment important, poate îl facem. Care se pare că e mai bun decât al tău? La ce te referi? Mergi pe ideea... Eu merg pe ideea mea, desigur. Idei care... Analizele mele sunt originale. Eu nu le fur de la nimeni, nu le iau de la nimeni. Dacă văd o analiză, cum v-am zis mai devreme a lui Cohen, pe care am observat-o, încă zice că Ethereum va corecta la 29, v-am zis că e a lui Cohen. Băi, e lui Cohen. Nu e analiza mea. Nu vin eu aici să repet ce a zis Cohen, că nu mă interesează, ok, să fac asta. Pe mine mă interesează analizele pe care eu stau multe ore să le fac singur. Bun. Care este miza reală? Care este potul? La ce pot te referi? Bun, hai cu întrebările, că mai avem un pic aici și intrăm agresiv în piețe financiare și atunci ne pierdem probabil pe acolo. Ne pierdem în zonele alea. Vă reamintesc că aveți toate linkurile, tot în descriere. Tot ce aveți nevoie aveți în secțiunea de descriere, da? Și imediat vă arăt. Imediat vă arăt. Vreau să văd dacă s-a mai întâmplat ceva aici relevant. Momentan pare că nu. Vă arăt și cum a dat mâna domnul Năstase și Dăncilă cu Xi Jinping. Vă arăt și liderii ei acolo care și-au arătat mușchii și toate cele. Imediat. Bun, mai vreau și butonul de like. Dacă vă place, îi respect și pe cei care se uită în reluare. Știu că este și insula iubirii și mulți dintre voi vă mai uitați, mai aveți iubite care multe dintre ele vă mai întoacă. Hai să ne uităm la insula iubirii. E ok, ai ce să faci, n-ai ce să faci. Dar îi salut și pe cei care se uită în reluare. Bun, așa este. Trebuie să păstrezi tranzacțiile cu nemții, nu te joci, da. Exact. Bun, mai departe. Vedem dacă se ține party-ul. Momentan nu avem o dată, deoarece știu că e 17 acolo, momentan nu este o dată fixă până când Ethereum urcă peste 5.000. Sperăm să urce peste 5.000 în septembrie și să avem un septembrie de vis și să putem avea și party-ul ăla. Odată ce urcă peste 5.000, data va fi fixată cel mai probabil la o săptămână distanță de momentul ăla când atinge 5.000. Vedeți, dacă facem acum all-time high party când a atins 4.950 și apoi a corectat la 4.200, nu era chiar grozav. Egală de supply. Uite o întrebare bună aici, egală de supply. Am văzut că a fost Beniamin Mincu la George Buhnici și am văzut că mulți dintre voi erați pe chat și nu aveați niște păreri, să zicem, prea bune despre ce a zis Beniamin Mincu. Beni, da, care a făcut acest proiect, frații Mincu, dacă e să luăm așa, Lucian și cu Beniamin, și am văzut că vrea să mărească supply-ul e-gold. Acum, n-am înțeles exact care e planul, dacă se va întâmpla sau nu, pare că asta se dorește, nu știm dacă va trebui să se voteze sau nu, sau dacă se va urca din nou total supply-ul, se va dubla. Dacă va fi pozitiv sau nu, eu zic că nu va fi atât de pozitiv dacă se va dubla supply-ul, indiferent, deoarece tu pleci, ai mai făcut asta odată. Eu zic ideea mea, eu mereu am zis, despre e-gold, mereu am zis ce ar trebui poate să facă, din afară. Nu pot să am eu să zicem, eu ziceam ce trebuie să facă la nivel de adopție, cu cine trebuie să vorbească, cu influencer mari poate din România, să vorbească exportă pentru ei, să fie mai sexy, ca să atragă utilizatori tineri și alte chestii din trecut și alte lucruri. Dar cel mai bun marketing e prețul. Dacă prețul monedei nu urcă, poți să faci tu absolut orice. Suntem în cripto aici, nu suntem în alte zone, dar și în acțiuni. E la fel. Dacă prețul acțiunii nu urcă, poți să ai cel mai bun tech din lume. Absolut degeaba. Absolut degeaba. Investitorii, în general, le pasă de preț. Aștepți 4 ani. Băi, a fost răbdare. Nu zici că n-a fost răbdare. 1 an, 2, 3, 4. Clar că nici alte altcoin-uri n-au performat excelent, dar unele dintre ele cumva au mai performat. Nu poți să zici că n-au. Dacă te uiți la o Solana, dacă te uiți la un Sui, dacă te uiți, au mai găsit niște pârghii de investiție din zona asta. Clar că e greu pentru e-gold, un proiect plecat din România și pentru Multiversix. Asta nu zice nimeni. La nivel de comunicare trebuie comunicat mult mai bine și cred că asta a fost problema majoră a celor de la Multiversix pe care eu le-am zis-o live de live anul trecut, dacă mai țineți minte. Băi, comunicarea e importantă. Chiar dacă lucrurile merg prost, ați văzut că nici la noi în comunitate n-au mers lucrurile excelent, mai ales la începutul anului, dar eram acolo. Daniel Niță era acolo, comunicam, îmi ziceam opinia, eram și eu acolo, în tranșee, adică și eu aveam investiții, nu să zici că vin aici și vorbesc absolut degeaba, nu. Și eu eram în zona aia, au fost momente dificile, piețele au corectat foarte mult, dar am trecut peste și acum suntem într-o situație bună, dar a fost comunicare.
Comunicarea, să zicem, e importantă și asta poate n-a fost atât de mult din partea asta. Dar mărirea supply-ului la nimic nu este bine, deoarece ai făcut asta și în trecut. Știți că erau la început 21 de milioane de gold. Ori mai făcut 31. Pi, numărul pi, 31, nu știu cât. Așa. Și acum vrei să-l dublezi din nou. Nu dă bine pe hârtie, că vrei să faci ecosistem cu banii aia, nu știu ce, că vrei să faci, să nu știu, nu dă bine. Nu dă bine. Și cei de pe chat am văzut că erau foarte nervoși, mulți dintre ei, unii pe bune dreptate, unii poate nu pe bune dreptate, depinde. Dar erau nervoși, să zicem, în ceea ce privește Eagle. Vezi, de la iubire la ură este un singur, să zicem, pod. E un singur pod, câteodată o ia invers, câteodată o ia invers. E mică linia de la iubire la ură. Dar și voi trebuie să înțelegeți, odată ce investiți în ceva ca Eagle sau în orice companie de cripto, este un startup. Este un startup. El poate să meargă, Eagle s-a dus de la aproape 0 la $500 sau poate să nu mai meargă ulterior. Dar ulterior trebuie să dai niște explicații de ce nu mai merge, nu? Ca CEO, asta zic. Deci da, e complicat, măcar încă se încearcă, din ce am văzut, vedem dacă se va ajunge undeva, dar până când prețul nu va crește, nu se va întâmpla absolut nimic. Cea mai bună modalitate e prețul să crească, dar pare greu momentan, pare greu. Bun, Daniel se mete investiția lunară în S&P 500 în momentul de față. Păi S&P 500, dacă e ultimii 15-20 de ani, ți-a dat cred că mai mult decât 10% randament. Cred că se va ține? Crezi că va ține? Întrebarea asta e și câți ani ai. Dacă ai 50 de ani, mai merită? Nu merită. Dacă ai 30 de ani, mai merită? Poate da. Dacă ai 20 de ani, poate da. Dar, din nou, depinde și de risc, depinde și de vârstă, depinde și de multe lucruri, plus că S&P-ul a performat extrem de bine din 2008 până în prezent, adică îți dă un average de 12,5% care el trebuia să fie sub 10 sau 10, deja ești peste medie, deci poți să te aștepți ca în următorii, nu știu, 5-10 ani, media aia să nu mai fie 12,5, să fie 7,5 de exemplu, sau 6,5. Nu știi impactul inteligenței artificiale în ceea ce privește S&P 500 și cum va reacționa piața când vom fi într-o deflație, care va fi inevitabilă după o perioadă de inflație. Probabil vom intra în zona de deflație și atunci cum va reacționa S&P 500 sau care vor fi companiile care vor face bine în deflație? Va mai face acel reward de 10%? Eu zic că nu va mai fi atât de sigur cât a fost până acum. Acest 10%, 15%. Vei bate inflația? Nu știu, sunt întrebări pe care trebuie să ți le pui dacă vrei să investești în indici. Eu zic că deja e extins rally-ul pe bursa americană, clar. Targetul meu, ați văzut, la începutul anului am dat niște predicții. Dacă vreți să ne uităm împreună la ele, să vedem, să râdem de Daniel Niță unde a avut dreptate sau nu. Vreți să ne uităm? Ne uităm imediat. La un moment dat păreau că sunt total pe lângă, dar imediat ne uităm. Imediat. Bun. Bun. Hai să ne uităm un pic. Dacă caut eu aici și ne uităm imediat, caut eu în Twitter, intru un pic în Twitter și caut la mine. Hai să ne uităm la predicțiile pe care le-am avut la începutul anului ca să le analizăm. Multe au fost și au mai rămas predicții imediat. Trebuie să intru. Nu știu dacă pot să-l caut aici. Ba da, ia. Predicții, cred. Nu cred că era predicții. Previziuni. Cum am zis, mă? Previziuni. Bun, în 2025. Da, uite, gata, l-am găsit. Bun, deci am zis așa. Cred că o să se întâmple în 2025, nu este certitudine, doar probabilități. Ce cred că se va întâmpla în 2025? Să spuneți dacă se vede, pare că se vede. Aici cât de cât decent, da? Deci, așa, am zis așa, șomajul va urca peste 4,5, posibil 4,8 aici, da? Dar nu suntem încă la final de an, eu zic că încă e o posibilitate bună ca până în decembrie șomajul să fie 4,5. Din punctul meu de vedere, vedem acum ce se întâmplă la citirea asta de vineri. Dar ar trebui, având în vedere că deja ai avut locurile de muncă în scădere, asta ulterior duce la un șomaj mai mare, în span de 6 luni. Acum vedem când se va lovi, să zicem, partea asta. Elon și Trump, prin Departamentul de Eficiență 2, vor tăia din locurile de muncă guvernamentale pentru a manipula piața muncii și a forța pe Jerome Powell să taie dobânda. Vezi cât de fraieri au fost? Au făcut asta mult prea târziu cu manipularea pieței de muncă. Cum am văzut acum, că acele locuri de muncă s-au tăiat așa deodată, din neant. Cumva au înțeles în final ce trebuie să facă ca să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânda și a tăiat omul. Probabil și la conversația aia dintre Trump. Păi,
Trump. Arată bine piața muncii, de ce să tai dobânda? A, da, arată bine ea, că nu mai arată bine. Bam. Bun. Ratele de dobândă vor fi tăiate de mai mult de 2 ori. Probabil da. Probabil vor fi tăiate de mai mult de 2 ori. Cum momentan se prefigurează, vom avea minim 2, eu zic că 3. 3, 4, 5, nu știu dacă vor veni anul ăsta. Dar 3 e o poziție foarte, foarte bună aici. Inflația va rămâne sub control și a rămas, ia uite, știți foarte bine câți erau pe internet și ziceau, inflația urcă, face drege, se urcă dobânda de referință. Unde mă să urce dobânda de referință? Și că va rămâne sub control de 2,34, chiar dacă e posibil să aibă o continuare a creșterii în Q1, Q2 2025 și a avut o mică creștere, da? Dar nici măcar pe 3,5 n-a fost. Deci a rămas sub control. Yes, ok, bun, asta rămâne de văzut, e pending. TLT-ul să pună în sfârșit în subsolul în a doua parte a anului. Pare că pune subsolul aici. TLT-ul o să ne uităm un pic mai târziu. 10 ieri și 2 ieri o să corecteze în a doua parte a anului 2025 și pare că o să corecteze, da. Probabil va corecta între 2,5 și 3,34. Ia să ne uităm aici. Dacă mergem pe bonds. Dacă mergem pe Treasury Bonds și deja corectează. Astea când se taie dobânda corectează și o să corecteze în continuare. Ia să ne uităm la US2. Deci la US2, ce am zis? Așa, bun, 2,5, 2 ieri între 2,84, 3,48. Păi deja suntem cam pe acolo, dar eu zic că se duce și mai jos ăsta. Adică cred până la final de an îl vedem pe aici, pe la 3,2 cel mai probabil, având în vedere tăile de dobândă care vin aici, da? Că odată ce se taie dobânda, asta vor corecta. Și 10, cât am zis? 10 va corecta între 2,5 și 3,34. Hai să vedem. Momentan nu suntem la 3,34, ar fi undeva pe aici. Dar eu zic că sunt șanse bune până la final de an și ăsta să vină spre zona asta de 3,4. Deci momentan nu suntem acolo, aici la asta. Grâu și porumbul o să pună sub solul în a doua parte a anului. Da, eu cred că suntem destul de aproape. Dacă ne uităm la zona de commodities și ne uităm aici la grâu, hai să ne uităm la grâu, da? Grâu e destul de aproape să pună și ăsta probabil va coincide cu blow-off top-ul pe piețe. E foarte posibil ca anul ăsta grâu să spună aici unde este wheat futures, nu mă interesează. Ok. E foarte posibil ca să spună bottom undeva spre 450-423 spre final de an. În continuare nu suntem acolo încă, dar e pe vine un ultim dump aici pentru grâu și porumb. Aurul o să mai crească. Țineți minte că mulți ziceau aurul nu va crește peste 3000. V-a zis Daniel Niță că probabil o să crească 3000-3500, dar o să pună topul în a doua parte a anului și mențin că da. Nu mai e mult la nivel de aur. Dacă ne uităm aici, vedem dacă a atins 3500-le. Ia să ne uităm. Unde este? Să-mi spuneți dacă încă se vede. Dacă ne uităm la aur, 3570. Iată. Și a făcut breakout și inclusiv astăzi e pe urcare. Dar da, probabil topul poate să fie mai sus. 3800, 4000, vedem dacă atinge 4000, rămâne de văzut. Eu zic că nu-i departe de un blow-off top aici. Faptul că aurul face o mișcare asta îți arată că probabil și Bitcoin va urma cu o mișcare similară la un moment dat, dar și restul piețelor aici, înainte de o corecție mai mare. Faptul că ăsta urcă îți arată faptul că vin niște probleme economice la un moment dat în timp. Ne pare că nu momentan, da? Bun. Mergem mai departe. S&P și Nasdaq. O să facă noi maxime. 6500-7000 pentru S&P. A atins. Ia să ne uităm pe Stonks. Și dacă ne uităm pe S&P 500, este la 6422 pentru S&P. Dar high-ul a fost la 6507. Deci poți să zici că da, nu cred că se oprește aici, cred că merge în 7000, zic eu, până în mai 2026 cel mai probabil. Și am zis Nasdaq 25.000, 28.000, momentan Nasdaq e un pic lagging aici, a fost 24 aproape, dar eu zic că mai are una și va atinge și ăsta targetul. Dar ambele vor pune topul spre final de an. Sunt șanse ca S&P-ul să pună topul mai repede decât Bitcoin, okay? Și decât restul pieței de criptomonede și apoi să pună și cripto la câteva luni distanță, 2-3. Bitcoin o să facă noi maxime istorice probabil în primele 6 luni și a făcut, după ce probabil va găsi un subsol local până pe 20. A găsit un subsol local până mai târziu un pic decât 20 ianuarie, ceea ce este drept pentru că a venit Trump, a găsit în aprilie. Totuși va pune topul, da? Am zis eu 80-90 de K, a fost 75, deci n-am fost departe. Totuși va pune topul spre final de an, 130-150. În continuare cred că e foarte greu pentru Bitcoin să urce peste 150.000. 130-150 rămâne targetul meu pentru Bitcoin pe acest an. Și o să vă pun și voi să vedeți postarea asta, ca să nu ziceți că, domnule, am făcut-o eu din neant. Nu. Ne uităm imediat aici. Imediat vă pun, bam. Și imediat să văd dacă se vede. Bun, perfect.
Ethereum ETH o să facă un nou maxim istoric, probabil în prima parte în 2025. Nu s-a întâmplat, pare că a făcut în a doua parte, dar performanța o să continue și în 2026 și I stick to this one. Adică cred că performanța ETH o să continue și în 2026, indiferent dacă Bitcoin pune topul sau nu. 6.000-8.000 pentru ETH și în 2025 o plată bună. În continuare 6.000 nu este exclus pentru 2025 pentru ETH. Inteligența artificială va continua puternic, dar pe partea de agenți AI, aici mai slab, totuși un trend care va fi mare și în cripto. Vezi Virtuos. Virtuos și-a mai revenit, dar trendul n-a fost atât de mare pe cât l-am aproximativ. USD va atinge între 1,5 și 2, încă nu, este acolo, ne uităm imediat mai devreme. BTCD va atinge în 40 și 45, încă nu e acolo, vedem dacă vine spre final de an, încă e probabilitate bună. Nu o să vină recesiunea fără un Black Swan mare, a fost la începutul anului, dar nu suficient de mare, chiar dacă șomajul urcă peste 4%, dar asta o să fie un semnal că e aproape. Da, dar am avut un Black Swan, dar n-a fost atât de mare, deoarece Trump, după cum vă spuneam atunci în Black Swan-ul ăla, nu le va ține tarifele alea. Se va încheia un acord de încetare a războiului între Rusia și Ucraina probabil în vară, a fost foarte aproape, asta a fost foarte aproape, momentan încă se joacă, momentan vara nu s-a terminat, dar nu e nici departe, da, e aproape pe finish aici, având în vedere că suntem pe 3 septembrie, da? Deci asta nu știu dacă va fi, dar sper măcar anul ăsta să se încheie ceva acolo. ETF-ul pentru Solana probabil va fi aprobat spre final de an. Da, a venit o aprobare, dar nu încă una de la cineva mare. Probabil va veni spre final de an. Economia vor mai avea un minimum raliu, o important a fost, dar trendul va fi în scădere și este. Ați văzut că Peng a urcat, acum totuși trendul este în scădere, în detrimentul agenților AI, asta da, s-a întâmplat. Real World Assets și DeFi vor continua trendul ascendent. Da, cât de cât, la Real World Assets a fost o scădere, iar DeFi, da, în continuare DeFi a rămas relevant. BNB și Chainlink vor face noi maxime istorice, BNB 1000 a fost 900, Chainlink 60 încă nu, dar nu este încă exclus ca Chainlink să urce și Chainlink spre all-time high. Solana va încetini creșterea și asta s-a întâmplat, ia uite-o, dar probabil o face un nou maxim istoric 420 $, de analizat totuși aici. Rămâne de văzut la Solana dacă va face 420 ca target, dar încetinirea ei am cam văzut-o. Bun, Daniel Lință va dansa pe live-ul de mini 3 ori, cred că n-a dansat deloc, nici nu mai țin minte, rămâne de văzut aici. DXY, indexul va pune top în Q1 2025 între 109 și 109.8. Ia să ne uităm aici, dacă ne uităm un pic la zona de Forex, ce credeți, a pus topul sau nu? Ia uite. Aici, da, deci eram în 2025, ia să ne uităm, stai, deci 2025, am zis în prima parte, uite, prima parte aici a fost top 110. 110, cu câteva procente mai jos, dar l-a pus, ia uite, l-a pus topul, s-a dus DXY. Uniunea Europeană va continua să pierdă teren în fața SUA și China, după cum se vede, da, din cauza reglementărilor și taxelor masive. Din nou, bifat. Nu ne cel mai probabil pentru un crash, martie am avut ceva, mai, iulie și septembrie. Acum, nu știu dacă septembrie asta pentru că asta arăta sezonalitatea atunci. Modelele stabile vor continua să crească în capitalizare și vor fi introduse în sistemul bancar clasic. Ia uite, încă una care a venit. Și știm foarte bine că așa e. Adopția instituțională va continua să crească, multe companii alocând între 1 și 5% în Bitcoin și ETH. O companie mare va adăuga ETH pe balance sheet, bifat, da? Știm foarte bine cine. Bitmain. Staking o să fie adăugat pe ETF-ul Spot ETH. Din câte știu, da, e aproape, dacă nu e deja aprobat, probabil în următoarea perioadă se va aproba. ETH va performa mai bine decât Bitcoin, dar și Solana, mai ales în a doua parte a anului. Bifat. Ethereum o să atingă 1 trilion capitalizare. E o șansă bună în continuare să atingă 1 trilion capitalizare. Minim 2 produse mari în România au fost. Alegeri prezentații în primăvară din România vor fi câștigate de un candidat care nu a anunțat că va candida. Bifat, Nicu Șordan, care nu a anunțat că va candida decât cu câteva luni înainte. Acțiunile chinezești vor crește, aici nu prea au crescut, cei drept, deci e X, un pic, momentan au crescut. Cu toate că NIO și Alibaba și-au mai revenit, dar nu suficient. Atacurile cimente vor continua să crească. Nu prea am avut aici nimic de acolo, momentan, din zona asta. Trump va fi primul președinte care va zbura în spațiu. E foarte posibilă și asta, până în 2029. Numerele vor continua să crească în România. Yes, după o stagnare în prima parte a anului momentan. În sus, e în sus, perfect. Elon Musk să vină în România. N-a fost departe nici asta. Elon Musk era foarte aproape să vină în România. Foarte, foarte aproape. Foarte aproape. La începutul anului sau la final de 2000. Da, la începutul anului. Undeva, cred că februarie-martie. O să vină altcoin, dar nu pentru toate monedele, aproximativ 30% până în iunie, pare că asta nu, posibil până în iunie, pare că asta e în continuare rect aici.
O să spar motorul că cineva să mă întrebe pe live dacă o să cumpere Dota la 20-25. Nu e încă acolo Polkadot, deci monitorul încă rezistă. 5 persoane pe live, nu suntem încă acolo. Chiar după toate astea vor fi persoane în comentarii care să întrebe când începe creșterea. Exact, pentru că mulți au diferite altcoin-uri. Bun, deci, după cum vedem aici, multe dintre astea s-au întâmplat în anul ăsta 2025, cu toate că începutul a fost un pic haotic, cum poate trebuia să fie, ca weekends cumva să iasă din sfera asta și să vină din nou cei care aveau în sânge acel lucru care se numește a băga frică în voi, frică că numai așa trebuie făcut. Bun, mergem mai departe. Bong analizează înainte de tăieri, sunt leading indicators pentru Fed. Da, corectează și o să mai corecteze. Asta ziceam cel mai probabil. Urcă în european, ați văzut și asta e un red flag mic. Ce se întâmplă cu aurul săptămâna asta? Sau ai zis deja, am vorbit de aur. Aurul aproximează că se pot tăia dobânzile în inflație de asta și aceste probleme geopolitice. Vara încă e călduță. Este. Alții în Q4, toată lumea speră asta și când toată lumea speră asta, probleme. Sperăm să vină în septembrie. Atunci da, ar fi perfect dacă ar veni în septembrie. Niță se pupă singur. Bun, exact. Mai departe. Nu pierdeți timpul pe live. E foarte important să faci o retrospectivă a ce s-a întâmplat în trecut. Suntem live de o oră și 33 de minute, aveți puțină răbdare că ajungem și la alte lucruri. Voi lăsați subiectul despre ce vreți să discutăm. Hai să vedem ce s-a întâmplat pe piețe. Dacă ne uităm un pic aici sau în știri în primă fază, ați văzut că, uite, institutions are coming back. Ia vezi aici. Ne uităm imediat și la asta. Deci pe Arkham, dacă ne uităm aici pe Arkham, Fidelity sold ETH and bought BTC. Bitwise sold ETH and bought BTC. Grayscale sold ETH and bought BTC. ETF just sold 130 de milioane ETH and bought 332 de milioane BTC. Deci pare că instituțiile se duc înapoi în BTC. Totuși asta nu reflectă asta aici. Dacă ne uităm, nu atât de mult pe cât ai crede. Dar ne uităm imediat și la flow-urile instituționale. Dacă ne uităm, cripto, cred că ai înfipt-o. Dacă ne uităm aici de la dominanță, în continuare nu reflectă neapărat asta. În continuare dominanța este slabă aici. E slabă. Nici măcar n-a putut să facă bounce până aici. Adică până în 59. În continuare dominanța este slabă, iar ETH BTC în continuare este strong aici. A corectat daily până la 21 email și acum face bounce. Vedem, ne uităm imediat pe flow-uri. Totuși țineți cont că s-a vândut foarte mult BTC pentru ETH în trecut. Poate acum cumva au mai echilibrat, dar știți foarte bine că o săptămână, două la rând erau numai ieșiri din Bitcoin și intra un ETH. Ok? Acum pare că au echilibrat un pic aici situația. Bun, hai să ne uităm un pic, mergem pe cripto aici și ne uităm la ce s-a mai întâmplat în ultima perioadă, așa important. Imediat. Cripto aici, imediat. Bun, puteți da și voi follow la această pagină. Au și Telegram, deci puteți intra și acolo. Bun, deci doi foști prim-ministri ai României, Adrian Năstase și Viorica Dăncilă, au fost întimpinați oficial de președintele Chinei Xi Jinping. Ia uite, mă. Uite pe Dăncilă, uite. Uite-l pe Xi Jinping, liderul comunist. Da, liderul comunist, și uite-l pe Adrian Năstase. Adrian Năstase, desigur, care a fost și la pușcărie, dacă țin-o bine minte, și a avut și chestii de corupție prin România. Unii zic că a mai și făcut lucruri. E foarte posibil, dar a și luat ceva. Știm foarte bine, iar mulți bani n-au fost... Știm cu mătușa Tamara, cu tablourile, cu alea. Uite-l aici. Pe diplomație, totuși, Adrian Năstase îi bate pe ăștia la fund, îți dai seama. Ăștia liderii români din momentul de față care sunt foarte slabi. Că da, îi bate la fund Adrian Năstase la nivel de diplomație și la nivel de Uniunea Europeană Adrian Năstase are multe conexiuni, dar și în China, după cum se poate observa aici, probabil și în Statele Unite are. Dăncilă, da. Dacă ne uităm, să zicem, la prim-ministri care au venit după Dăncilă, păi Dăncilă cred că, era 10 clase, cu toate că era un pic în zona de analfabetism, dacă e să luăm așa. Totuși, știm foarte bine că în guvernele PSD din trecut s-a lăsat o gaură foarte mare, inclusiv în mandatul lui Dăncilă, pe care o vedem aici. Da? Bun.
Deci da, nu știu, ce credeți voi despre acest lucru aici? Unii zic un lider care se duce și de mâna cu China, alții zic, ne bagă la ruși, ne dă la ruși, un rus, nu știu, habar n-am ce să cred neapărat despre asta. Ei n-au reprezentat România acolo, au fost demnitari pe persoană fizică, atât, asta ca să știi. Federal Reserve anunță o conferință dedicată stablecoins, tokenizării și inteligenței artificiale. Mai revenim să mai găsim și poze când era Adrian Năstase, când lângă Kim Jong-un acolo, lângă toți liderii, ajungem și acolo. Conform de blog, Galaxy Digital a anunțat că își va tokeniza acțiunile înregistrate la SEC direct pe blockchain-ul Solana. Ia uzi, o mișcare importantă în direcția adoptării tehnologiei Real World Assets în ecosistemul cripto. Bullish. Dolarul american a pierdut aproximativ 20% din puterea de cumpărare din 2020 până în prezent. RIP, și va pierde în continuare, deoarece Trump va vrea să fie competitiv pe partea de comerț extern. De asta. Mai departe, acțiunile clean, wow, uite pe asta. Deci o să vedem din ce în ce mai multe de astea. Cu cât vedem mai multe, cu atât topul e mai aproape. Momentan e doar începutul. Acțiunile Clean Core Solutions Zone s-au prăbușit cu 59% după ce compania a anunțat o transformare. Devine prima companie oficială de trezorerie Dogecoin în parteneriat cu House of Doge Inc., brațul cooperativ al Dogecoin. Deci prima companie oficială de trezorerie pe Dogecoin, dacă v-ați imaginat așa ceva. Și uite ce corecție a avut aici. Nu putem pune orice trezorerie pe orice shitcoin sau orice meme coin, că n-ai stabilitate. Ce faci? Faci și pe Farcoin acum. Bitmain a raportat că în portofoliu său a ajuns la 1.866.974 de ETH cu un preț mediu de achiziție 4.458 de USD. Mă gândește foarte mult de Sailor când avea prețul de 30.000 și Bitcoin era pe la 15.000. Dacă țineți minte. Și asta înseamnă vreo 9 miliarde de dolari aici. Încă mai au de cumpărat ce de la Bitmain, au cumpărat și zilele trecute ETH. În continuare pare începutul, să zicem, la partea asta de a pune în trezorerie ETH și a lua, să zicem, împrumut versus companie și acțiuni pentru a cumpăra ETH și alte monede, după cum se vede. Jim Cramer spune că în mod tradițional piețele sunt slabe în luna septembrie aici și știm foarte bine că dacă zice Cramer asta, de cele mai multe ori se întâmplă invers și asta e bullish. Aur atinge un nou maxim istoric aici, uite, înainte de o fotografie de ceva organizației corporate la Shanghai, Moody și Putin au avut o scurtă discuție pe cuvârtul și la Tianjin sau Tianjin, cum vrei să cite. Uite-l pe Putin aici, râd ăștia împreună, uite, știi că Trump i-a pus lui ăsta, lui Moody la indieni, l-a pus tarife 50% și să nu mai cumpere petrol de la ruși. Și acum uite cum râd aici. Zici că râde Trump. Zici că îi fac în ciude. Uite cum râdeți. Râde aici Moody și dă mâna cu Putin. Ați văzut că s-a vehiculat pe internet că Trump ar fi murit. Ați prins-o pe aia? Că i s-a învinețit mâna de la ce a dat mâna cu ăsta cu Putin și Putin i-ar fi pus ceva. Ar fi avut ceva pe mână, o travă sau ceva. Și ar fi zis ăștia că ar fi murit. Pare că nu. Și nici nu vrem asta. Uite-l pe Moody aici. Și ne mai uităm și la alte imagini, deoarece aici nu era Kim. Deci a venit și Kim. E pentru prima dată în istorie când îl ai pe Moody, când îl ai pe Kim Jong-un, când îl ai pe Putin și pe Xi Jinping la un loc. Toți la un loc. Okay? În aceeași încăpere. Asta poate să-ți arate că vor să facă, să zicem, o blocadă a ce vrea să facă Donald Trump. Și Donald Trump a și reacționat, ajungem și la el imediat. Deci Metaplanet a mai băgat și 1000 de Bitcoin în portofoliu aici, încă dețin foarte multe și ne putem uita aici la ce ne putem aștepta la datele economice. Dacă ne uităm, putem să vedem că deja am văzut job openings, că de asta și crescut piața, vedem că forecastul era la 7,3 și am văzut 7,1. Piața muncii cumva e în declin, nu mai atât de hot. Pe 4 septembrie vom mai vedea mâine ISM Services PMI și asta e cât de cât important aici, forecastul 49,8. Și pe 5 non-farm payrolls, se poate vedea non-farm payrolls, așteptarea este undeva la 50-60 de mii, nu știm, trebuie să mai mă uit că asta se tot schimbă. Așa, nu vrem să vedem clar sub 50 de mii aici, da? Dar nici nu vrem să vedem peste 80 sau 100 de mii. Iar la rata șomajului vedem forecastul la 4,2. Dacă am vedea un 4,3 ar fi perfect, a zice. Și apoi desigur mai avem pe 11 septembrie inflația core, care și ea e importantă și inflația CPI simplă, asta year over year. Și desigur mai avem dobânda de referință cu proiecțiile economice ale Fedului, care asta va decide ce se va întâmpla cu piața după 17. La deblocări de monede avem ceva important, nu prea, în afară de Layer 0 care deblochează 8,53% din circulating supply, nu prea avem nimic relevant, poate un Space ID sau un alt layer, da, nu e nimic, Arbitru mai deblochează 2%.
aici. Dar cam atât. Economia Canadei a scăzut cu 1,6% anualizat în Q2, cea mai mare contracție la pandemia COVID. Le-a pus Trump tarife, i-a nenorocit. PITH a fost selectat de către US Department of Commerce, de asta și a urcat foarte mult PITH-ul aici, urcați peste 20 ceva de cenți pentru a verifica și distribui date economice on-chain împreună cu Chainlink. Vă ziceam, astea două, Chainlink și PITH pe Oracle, n-au contracandidați, sunt preiuri destul de ușoare din punctul meu de vedere, mai ales Link-ul aici, de la fel. Departamentul de Comerț al SUA a încheiat un parteneriat cu Chainlink pentru a aduce date macroeconomice guvernamentale on-chain. Foarte bine. Nvidia a raportat, cum vă ziceam, a raportat bine, dar prețul o să corecteze, a corectat. Deci suntem acolo. O știre care a trecut așa pe, nu știu, nebăgat în seamă. Google Cloud a anunțat lansarea Google Cloud Universal Ledger, G-Cool, o platformă Layer 1 creată pentru instituții financiare menite să susțină tokenizarea activelor, plăci și smart contracts bazate pe Python. Aici. Mult fac confuzia între Python și Python. Nu e același lucru. Python este un limbaj de programare. Proiectul rulează în prezent pe un test neprivat și a fost testat inițial în parteneriat cu CME Group pentru a plăti wholesale și tokenizare. Deci fac și ăștia Layer 1. Nu-și fac monedă. Asta ca să fie clar, dar probabil multe vor merge pe Google, nu? Google care e foarte, foarte mare. Google a mai oferit până acum infrastructură pentru blockchain-uri publice, precum Solana și a colaborat cu Coinbase pentru plăți în cloud. E importantă asta. E importantă. Foarte, foarte importantă știrea asta. Tom Lee estimează prețul ETH la 10-12 mii. Când Tom Lee estimează ceva, de obicei n-ajunge la prețurile alea. Vedem. Teoria mea pe ETH e că posibil 8.000 să atingă pe ciclul ăsta, 10.000 rămâne de văzut. Totuși, cred că pe ciclul viitor 2032 va atinge mult peste 20.000, adică asta o văd. Dar în prima parte probabil va corecta. Bun, hai să vedem ce comentarii mai lăsați aici. Băi, de asta arată bine inflația din SUA, că dolarul a pierdut atât de multă valoare. Da, și va pierde în continuare. România cu Cipru bate România. Cum să nu bată România? Da, le dăm 3. Ați văzut că la FCSB, v-am zis, stați liniștiți că FCSB o să califică în Europa League, în Champions League. Stați liniștiți că lui Aberdeen le dăm 3. 3 le-am dat. Bun. Mai departe, sunăm avocatul în cauză pierdută care ne zice că băgăm bani în Red.Pay, că e cel mai bun pe cripto, de-astea. Ok. Bun. Da, Dăncilă a fost, Dăncilă. Butonul de like, nu vi l-am arătat până acum, dar l-aș aprecia, sincer. Îl găsiți aici, butonul de like, imediat vedem câte like-uri s-au strâns, dăm un mic refresh. Aici, 720, poate ducem într-o 1000, ar fi excelent. Aveți aici toate linkurile necesare, da, tot. Aveți promoție BingX până la $130 gratis la depozit pentru cei noi, promoție Bing până la 60 dacă depui cu cardul. Patreon-ul aveți aici 20% reducere în continuare, puteți intra, găsiți toate portofoliile mele și când nu sunt pe YouTube, aici mă puteți găsi, desigur, și în X și în Discord, intrați și în Discord, de la aveți aici jos. Bybit-ul și aici puteți lua până cred că 40-50 de USDC tot în regiunea asta aveți Bybit, aveți cadou membership, puteți da în Patreon, VPN, aveți aici 70% discount în NordVPN, eu îl folosesc de multe vreme și desigur XFIU, care este platformă românească, așteptăm să vedem și listarea lor, care probabil va fi luna asta. Pentru investiții în acțiuni și ETF-uri pe eToro, aveți aici care este reglementat, un bloc reglementat la Uniunea Europeană. Portofel rece, trezor, toate astea și toate cele, dacă vreți să vă mai jucați cu Gigel, îl găsiți în Discord aici, puteți să-i dați un tag și găsiți acolo. Instagram, dați și acolo în Instagram, deoarece crește foarte greu Instagram, dați și acolo un follow, deoarece postez și acolo. Hai să intrăm pe danielniță.ro, vreți? Hai! Danielniță.ro, vi-l pun și vouă în chat, de fapt hai să vă pun direct dashboard-ul. Bun, imediat, vă pun direct dashboard-ul, imediat, să puteți intra. Ar fi bine să vă faceți și cont, vă explic imediat de ce, da, bun. Și hai să vedem. Hai să vedem ce se întâmplă aici pe piață astăzi. Să vedem ce se întâmplă pe piață. Bun, avem așa, total market cap-ul, de ce selecționați de dashboard, aveți total market cap-ul 1,71 pe urcare. Volumele, problemă, în scădere. Vrei să vezi urcare cu volume în urcare, nu volume în scădere cu preț în urcare. Asta un mic red flag, vedem zilele viitoare, până în șomaj. Până în șomaj nu putem avea, să zicem, o decizie reală, intrăm imediat și la analiză tehnică mai avansată. Altfel, market cap-ul urcă aici, 1,59, iar dominanța pică, contrar celor care s-ar aștepta ca dominanța să urce, să zicem, în septembrie. Încă nu s-a terminat septembrie, suntem pe 3, deci mai e.
în dominanța ETH și un bounce frumos în continuare, 2,21. A anunțat și Ethereum Foundation că vând, nu știu, 60 de milioane sau 40 de milioane. Deci, bă, ea vând în cele mai proaste momente posibile. Nu să zici că 60 de milioane e mult pentru a vinde la ce volume are ETH, dar totuși, de ce ai vrea să vinzi când, nu știu, poți face un OTC sau alte lucruri? Vrei să vinzi. Îți pui piedică singur. Bitcoin 111.993, aproape 112.000, Ethereum 4.468, oricare bună, mai mare decât la Bitcoin, XRP-ul urcă și el un pic, BNB-ul, altcuri în continuare slăbuțe aici, deoarece nu-s convinși că Bitcoin și-a pus bottom-ul, de asta cel mai probabil, și nu-s convins că se va tăia de fapt dobânda, vor avea confirmarea probabil vineri la șomaj. Chainlink-ul urcare 23.71, în continuare probabil asta va merge mai sus, similar ca ETH, Hyperliquid se ține peste 40, binișor. La nivel de performanțe, pe 30-90 de zile, OKB-ul performanțe foarte bune, putem să vedem peste 200%, Bio peste 100%, Cronos aici, am și postat că era într-o zonă de sell peste 35 de cenți în zona respectivă, poate mai vorbim de el. Memecore, urcare 90 de zile 1320%, Aerodrome Finance, KuCoin Token, deci exchange-urile au performat excelent aici, Pamfanu și ăsta a performat bine pe 30 de zile 40%, Link-ul a performat bine 40%, Story, trebuie să ne uităm la astea care au performat bine. Ce observăm aici? Suntem în zona de fear, suntem în zona de frică în continuare. Probabil vom trece neutru dacă continuă piața să urce până vineri aici. Da? Minimul a fost atins pe 30 august, iar maximul a fost atins pe 14 august, care a fost undeva la 7,68. Noi vedem totuși că suntem în zona de frică. Momentan, posibil un bounce aici în perioada viitoare să ne îndreptăm spre zona asta de neutru. Asta e bine. Asta e bine. Ne dă speranțe că suntem în zona de frică, iar piața cumva asta bine momentan. Altcumva n-au mai făcut un nou minim și asta am mai zis, e acolo o chestie că n-au mai făcut un nou minim. S&P-ul astăzi neutru, 6420, 008, așteaptă desigur șomajul, Dow Jones-ul undeva la 45.000, Nasdaq cu 23.309 și aici mă refer la US 100, volatilitatea în scădere în continuare, iar TLT-ul urcă și după cum vă ziceam spre final de an probabil va pune un substol. Vreau să văd dacă mai sunt ceva știri aici imediat. Ia să vedem, nu pare că e nimic, nu mai zice nimic nu mai zice nimic Trump momentan. Bun. Mai departe, Technology minus 0,4, Communication Services, Consumer Defensive, Healthcare-ul stă foarte prost azi, minus 1,53. Dacă apăsați pe butonul ăsta, vă duce direct în Healthcare. Vă duce direct în secțiunea de acțiuni, doar Healthcare. Financial Services 0,01, Industrial 0,6, Energia minus 1,54, Basic Material, Real Estate-ul și stă destul de prost astăzi. Inflația 2,7, inflația Core 3,1, ok, Unemployment Rate-ul 4,2. Aici vedem ce se întâmplă dacă se schimbă ceva aici. Vineri, non-farm payroll 73 de ultima citire, vedem acum, dobânda de referință 4,5 și FOMC-ul pe 17 pe următoarea dată. Acțiunile încă în grid aici, asta ar putea să fie o mică problemă. Hai să mergem pe criptomonezi să vedem ce se întâmplă aici, mai bem niște apă și flotări. Bun. Dacă apăsăm pe cripto, avem același view. Puteți să vă puneți și la favorite dacă aveți cont pe danielniță.ro. O să facem integrarea și cu Google ca să fie mai ușor pentru voi. Probabil e gata în 2-3 zile. Dacă dați doar un click, v-ați conectat cu Google imediat, cu Gmail-ul. Dacă ne uităm pe 24 de ore, piața e verde. Piața este verde primăvară aici pentru cripto. Putem să vedem CRO 10%, 27 de cenți, a fost chiar mai sus. Theta 79 de cenți în continuare, dezamăgire. ETH 4465, bine, un 3,26% aici, excelent. Pengu și înapoi peste 3 cenți. Dacă ar ține asta 3 cenți, wow, ar fi excelent, dar nu știu, ne-l analizăm, nu pare încă că și-a găsit neapărat bottom, dar nici departe nu e. Arbitrum 50 de cenți, ține bine, atâta timp cât ține 50 de cenți, eu zic că bottom is in aici pentru Arbitrum în continuare, cum v-am zis și la PIT, 15 cenți, 16 cenți, am zis că 11 cenți probabil este zona, un pic sub 10 cenți zona de bottom, s-a dus peste 20, cred că a fost și 22-23, n-a putut să țină regiunea aia momentan, dar cred că și PIT se va duce mai sus în perioada viitoare. Bun, Link-ul 23, dar Cardano Etena, o vedem aici la 0,72.
BitGet un pic pe corecție, Render aici un pic pe urcare, Pengu, Nier, Sui, Ondo, SPX, OKB. Am fost invitat de cei de la OKX și OKX este un exchange reglementat pe Uniunea Europeană. Nu toate sunt. OKX-ul este și o să vă pun, dacă vreți să vă registrați la ei pe OKX, imediat vă pun link-ul aici. Am fost invitat la Formula 1. Am fost invitat la Formula 1 în Olanda. Dacă era în Olanda am zis, băi, e perfect, merg. Nu sunt cel mai mare fan Formula 1, dar mai mă uit din când în când la cursele de Formula 1 și a fost o experiență foarte, foarte tare și pe care asta le mulțumesc celor de la BingX. Pentru experiența asta. Aveți și la ei aici, puteți câștiga până la 40 de USDC, da? Bonus pe OKX. Trebuie să te înscrii pe această promoție pe care vă pun eu aici, imediat pe chat. Bam! Aici, deci vă scrieți pe această promoție și vă puteți înscrie în campania, apăsați pe Join, Spot Trading, puteți să vedeți aici care sunt bonusurile în volum. Bot Trading au o chestie foarte interesantă pe zona de Bot Trading, vă puteți uita acolo, automatizări foarte mișto și puteți să vedeți aici bonusurile suplimentare. Puteți, dacă vreți să vedeți această postare în Patreon, puteți să dați follow în Patreon, puteți dați follow în Patreon, în regiunea asta de aici și o puteți vedea. Despre Tokero știi ceva, Daniel? Nu prea știu despre Tokero. Daniel, Binance crezi că își va lua Mica? Eu sper că își va lua și ar trebui să-și ia. Adică ar trebui să-și ia, cred că au până în iulie 2026 să-și ia, eu cred că da. Dar văd că au făcut multe lucruri pentru a se reglementa. Ei nu vor să reglementeze cum a făcut-o Bybit-ul, de exemplu pe EU. Ei vor să rămână .com și să fie reglementat și asta e un pic mai dificil. Am văzut că au scos USDT, au scos paritățile, cumva merg pentru o reglementare până în iulie 2026, că e ce de la Binance. Dar vor să o facă pe com, adică să nu se despartă în EU și com. Cel mai tare Niță, Much Love Sir, aici până la final ca de fiecare dată cu informații, zic eu, bune și fac un efort pentru asta și dacă voi apreciați efortul, desigur băgați puternic butonul. Bun. Trebuie să dea întâi FOMO la altcui, nu să mai ia de acolo. Poză de profil cu Năstase și Dencilă. Bun. Binance va fi reglementat Mica, am răspuns la asta. Am zis că despre Tokero nu prea știu. Bun. Poți să-mi dai o părere gratis despre AR. AR era bun când l-am luat în 2022-3 în perioada aia și s-a dus foarte bine spre $50, spre zona aia $40, unde am și vândut 50% și restul mai am ceva din el. Momentan nu știu dacă o să mai pot să performeze atât de bine, având în vedere că deja a avut performanțe. Totuși datele rămân importante. Dacă e ceva important, ai Ethereum, care e partea de chain principal, ai o Solana, ai partea de Oracles, care nu sunt multe, și ai partea de date, care nu sunt multe. Ai Arweave, ai Filecoin și cam se închide povestea. Mai multe nu știu dacă sunt atât de relevante. Bun. Despre UPS, ce părere ai? Care UPS? Banca UPS sau? Bun. Mai departe. Platforma care are peste jumătate din volumul din cripto să nu și-a licența ar fi Crazy. După cum vezi, pare că nu. De ce au avut până acum? Le-au cerut multe date ăștia din Europeană la mulți clienți de la Binance și n-au vrut să le dea. De asta au și din Olanda. Credeți că este... De ce a ieșit Binance din Olanda? Pentru că ei au vrut să știe tot ce se întâmplă și Binance n-a fost de acord să dea datele alea. Bun. Bun, mai departe. Binance a dat dam la tot și a cumpărat moneda. Tu numești pasta performantă sau canibalism? Știu că sunt mulți care zic asta, mulți fără nume și prenume, sunt mulți cu alea, Marty Party, Barty Harty, ok, dar dacă te uiți și analizezi, n-ai o confirmare că Binance manipulează piețe.
E posibil să o facă? Băi, e posibil să o facă, dar e posibil să o facă și Jane Street. Ați auzit de Jane Street? V-am vorbit data trecută de Jane Street. Jane Street are capital mult mai mare decât ar putea avea Binance, de exemplu, dar Binance, să zicem, e mai vechi în jocul ăsta de market making. E posibil, dar n-ai niște date clare că Binance face asta și nu clienții Binance, știi? Adică e o linie fină, deoarece Binance are acele fonduri pe care le dă, să zicem, la public, care sunt backed one-to-one și se poate observa că mulți vând, dar mulți sunt și clienți care vând. Acum nu știu dacă clienții aia sunt intermute sau whatever, asta speculații. Eu vă zic pe bune. Acum e foarte posibil să ai și ceva manipulări în piețele astea, mai ales în zona de criptomonede unde manipulările sunt mari. Poate să fie Binance, dar poate să fie și alte exchange-uri. Adică nu numai Binance sau alți actori care pot să manipuleze piețele. Ne place să ne aruncăm la Binance pentru că asta zic ăia, că e mai ușor, dar sunt alți manipulatori probabil mult mai ascunși care manipulează piețele și acum manipulează mai mult Jane Street piețele de criptomonede decât o fac cei de la Binance și asta se poate vedea prin faptul că dau dump la ETF-ul ăla de nenorocesc, plus că cei de la Jane Street au făcut un record profit pe ultimul quarter, vreo 12 miliarde, îți imaginezi așa ceva? Deci cât au manipulat aia piețele de la Jane Street ca să facă profitabilitatea aia și au shortat numai asset-uri importante, printre care și ETH și au cumpărat ETF-ul respectiv până l-au dumpat. Uitați-vă la Jane Street, că analizați Jane Street că e mai important la nivel de manipulare. A zis că și indienii i-au dat afară pe aia de la Jane Street din țară. De obicei manipulatorii nu se văd așa ușor în piețe. Bun. Ce părere ai despre... Da, orice piață e manipulată, inclusiv piața de acțiuni e manipulată, după cum am observat la începutul anului, când piața bursieră S&P-ul pica 15%, urca 15%, criptomonedele sunt manipulate, tot, orice se tranzacționează poate să fie manipulat de un actor sau altul. E bine să arunci doar Binance, pentru că asta vezi în social media, că Binance, nu e doar Binance. Dar Binance... Am zis, Binance are, și e adevărat, are foarte mult supply din aceste criptomonede. Una dintre problemele pentru care gold nu crește e că Binance are mult supply gold. Are în continuare destul de mult supply, pentru că a trebuit să dea pentru listare. Și multe alte altcoin au trebuit să dea pentru listare. Și ei, dacă vor să vândă, ce fac? Vând moneda lor BNB-ul sau vând criptomonedele alea care n-au, să zicem, niciun sens în viață? Le vând pe alea, îți dai seama, într-un moment de panică. Cu ce se petrece în spațiul internațional, nu văd să mai aibă multă presiune această UE, își rup gâtul curând. Nu cred neapărat, pentru că Trump nu are niciun aliat și și-a dat seama că nu are aliați în afară de Uniunea Europeană. Și-a dat seama. Acum vedem ce replică lui Putin. Altcineva cu Statele Unite nu prea. Cu Canada s-a certat, cu Mexic s-a certat, cu Japonia s-a certat. Ea cu India s-a certat, care s-a apropiat de China. Imaginează-ți, India s-a apropiat de China și de Japonia. Pentru simplu fapt că Trump a încercat să facă ce face. Dar Trump n-a făcut de capul lui, pentru că dacă nu o făcea, SUA pierde puterea globală. O pierde. Așa încetinește procesul Trump. Încetinește procesul. Și aici trebuie să-i dau dreptate, că da, așa este. Bun, mai departe. Pe câteva zile au fost acuzați de manipulare la bursă din India. Da. Jane Street, unde a început Sam Bankman-Fried, SBF-ul, că și ăla știa manipulări ca lume. Ăla manipula bine piețele. Dar ați văzut că a fost ars. Polkadot o să aibă max supply 2,1 miliarde din 2026. Ok. Bun, mai departe, cu ce se petrece în spațiu, ok, Binance dă drumul la altcoin season-ului Style Chill. Da, clar că ăștia mari dau drumul și ar trebui să vrea să dea drumul, pentru că mare parte din retail așteaptă o mare corecție și nu-i mai bine să-i forțezi să cumpere sus, asta zic. Păi nu, n-ar fi bine, n-ar fi bine să-i forțezi să le dai niște dildouri verzi, să-i forțezi un pic pe treabă. Acum, nu știu, din punctul meu de vedere, dacă septembrie chiar e bearish, adică și vedem corecții, băi, nu știu, de ce ți-ar da corecția la 3500 pe ETH să o cumperi? Adică gândește un pic logic. Băi, toată lumea pe internet zice că se duce acolo și să cumpere acolo. De ce ți-ar da ție piața, gândește, de ce ți-ar da ție piața oportunitatea să cumpere de rom la 3500 acum? De ce? Adică
Pentru ce? Dacă îți dă o pornată la 3500, posibil să meargă mai jos de 3500 dacă îți dă o pornată asta aici, pe care tu o consideri oportunitate. Da? Toată piața consideră oportunitate dacă pică acolo. Ok, dar știm foarte bine că dacă toată piața consideră oportunitate, nu e. Nu e de obicei. De asta e problema mea cu corecția în septembrie aici, cu faptul că buy the dip, dacă cumva corectează în regiune, n-ar trebui să se întâmple. Adică, în mod real, n-ar trebui să se întâmple aici corecția asta, în regiunile astea sub 3500 pentru Ether. În septembrie, imediat am început și la analiză tehnică, 2 ore aici de încălzire. Bun. Are Binance Gold, am văzut că au și validatori. Da. Vedem acum ce fac validatorii dacă se crește supply. E-Gold într-un as crezi că are șanse într-un an cred că are șanse de 150, dacă nu se schimbă ceva, nu. Trebuie să schimbe ceva. Nu știu, trebuie să găsească finanțări. Am văzut că vor să mute pe SUA. Corect, așa este, ar trebui, dar poate să mute. Bun, mai departe. Salutare, povestește-ne ce ai pățit cu biletele de avion. Asta a fost de mult, eu vă povestesc de obicei un pic mai târziu decât e să zicem creat. Deci, cu biletele de avion, da? Deci dacă tu îți cumperi bilet de avion dus întors și nu te prezinți la primul zbor și nu faci check-in-ul la primul zbor, îți vor anula al doilea bilet. Da? Îți vor anula al doilea bilet. Ceea ce mi se pare o mare prostie. Adică dacă eu dau bani pe dus întors și nu mă prezint la primul, care e problema? Eu poate ajung cu mașina, habar n-am în locația respectivă. De ce? Ci că trebuie să faci check-in. Păi da, avionul tot pleacă. Am stat odată, nu că n-am bani, pur și simplu eram siderat. Zic, băi, cum adică? Am plătit și nu pot să am... Nu se poate, este anulat biletul, scrie în terms and conditions. Ok, scrie în terms and conditions că e anulat, că mi-l anulează, totuși tot mi se pare o prostie, dar n-ajungeți nicăieri. Adică trebuie să știți că dacă nu vă prezentați la primul zbor, al doilea o să fie anulat, ca să știți, da? Să nu aveți surprize. M-am avut eu, mi s-a întâmplat acum ceva timp, nu știam de regulă asta, zic, bă, mi se pare prosteaz, n-are cum să fie, adică am dat bani. Înțeleg de ce se întâmplă, pentru că biletele de avion dus întors poate sunt mai ieftine și unii profită, știi de treaba asta, dar nu era niciun cazul meu și le-am zis, bă, nu e cazul meu, uitați-vă la istoric, nu e niciun caz asta, nu se poate. Bun, mai departe. Nu uitați că manipularea este doar în jos. Nu, este și în sus. Sigur, noi ne plângem de manipulare în jos, ca de fiecare dată, că nouă ne place să crească doar piața, dar manipularea este și în sus. Nu? Că nu se face doar în jos manipularea. Cu cât piața e mai bearish, cu atât manipularea se face în sus, cu atât piața e mai bullish, cu atât manipularea se face în jos. Nu? E clar, ca să-ți lichideze anumite poziții și să facă unii bani. Că altfel nu o să facă bani. Bun, mai departe. Tia, ce părere ai? Dacă ajunge la 10 sau peste 10, wow, ar fi o reușită. SBF lua long, short, fără stop loss. Să cumpăre Ethereum acum. Știu că e o glumă. Adică dacă era la sub 2000, atunci trebuia cumpărat. Atunci. Da, piețele financiare nu sunt ușoare, după cum vedeți aici. Ca să ai, să zicem, analize clare, concise, trebuie să faci un efort. Puteți vedea părul alb pe care l-am de la piețele financiare de vreo 7 ani, nu? 2016 am început, dar hai să punem YouTube-ul, 2018, deci da, cam pe acolo. 7 ani de YouTube, 7 ani. Așa era și cu biletele. Da, conform legislației germane, dacă nu ai vândut și ai păstrat activele peste un an, nu știu obligat să plătești impozit pentru câștiguri de holding pe termen lung. Da, știu asta, am zis mai devreme. Am zis că Germania este interesantă, dar aveți grijă că o să vă ceară și ultima tranzacție pe care ați făcut-o. Salut, Wolfului, la Binance nu a avut spike în sus pe Binance decât în secundele lansării, în rest a rămas în range 0.3 scăzând spre 0.2. Chiar nu a avut o creștere și după dump surprinzător s-a menținut. Hai să vedem. Hai să ne uităm un pic la asta și pe urmă mergem și analizăm și ce am putea vedea la piețe până vineri. Mâine e joi. Vedem dacă se păstrează. Ia, Wolfui versus Tether. Deci așa arată. Așa arată. Dacă se vede.
Așa arată pe daily, pe 4 ore a fost așa, a avut un spike. Cât a fost prețul de listare? Nu știu, n-am intrat în ăsta. 0,47 s-a dus și pe urmă a corectat. Nu știu ce să zic de el. Ar trebui în mod normal să ducă spre zonele astea de aici de 15-10 cenți ca să fie sexy sau sub 10 cenți, adică ar trebui să mai aibă o corecție. Dar ăsta ar putea fi interesant. Îl pun și pe ăsta pe radar, adică la monede pe care le urmăresc, cripto de urmărit. O să ne uităm și la ele imediat, la toate pe rând. Ne uităm imediat la ăsta, îl punem aici, bani de pe Binance și o să ne uităm la el oricum să vedem. Dar nu pare bullish momentan. Adică pare că măcar vrea să se ducă sub 20 de cenți odată și vedem de acolo dacă găsim un bottom. Alt bottom real ar putea fi 17-15 regiunea asta de aici. Pump și la toate astea ne uităm imediat să vedem dacă avem ceva interesant aici de văzut, mai ales la PETH, care a avut target. Țineți minte că oricum targetul la PETH era la 20 de cenți aici, din range-urile astea, asta era targetul, 22, la atins n-a putut să treacă peste și acum ar putea corecta în continuare regiunea asta de 14. Adică ține 10, eu zic că ăsta va mai avea spike-uri chiar spre regiunea de 50 de cenți mai devreme sau mai târziu. Dar hai să începem cu lucrurile care ne interesează. Eram aici la overview, că nu l-am terminat încă. Virtual urcă cât de cât bine, XMR-ul și el un pic. Fetch-ul aici în continuare desamăgitor, 0.62, mai am și eu ceva în portofoliu. Ziceam de OKB, vă puteți face cont, un exchange reglementat în UE și puteți lua până la 40 de USDC. Solana, ETH, TAO, SEI și el SEI pe oricare 29 s-a menținut bine aici, n-a mai făcut un nou minim, ceea ce este extraordinar și multe altfel n-au mai făcut noi minime. Acum faceți cum pe danielniță.ro, puteți vedea secțiunea dashboard, dar puteți vedea și secțiunea de cripto și puteți pune și la favorite, gen monedele voastre, ca să nu vă uitați la toate, vă uitați la doar cele care, să zicem așa, vă interesează la modul real. BIM, de exemplu, a avut un spike, ZK-ul și ăsta se ține cât de cât decent pe ultima corecție. Hai să mergem și la acțiuni individual, mai bem niște apă. Aveți tot într-un singur loc, mi se pare foarte bun acest dashboard, go for it. Putem să ne uităm aici astăzi pe acțiuni, ziceam S&P-ul cât de cât neutru, Nasdaq-ul chiar un pic pozitiv, Apple conduce aici cu un 3,3 și Google, nu știu ce a făcut Google aici, dar a pus un 8,59, ceva știri sigur au fost aici pe Google, pe care probabil le-am ratat, mi le zice chat-ul, sigur le-am ratat. Pe asta pe Google n-am văzut de ce crește, dar uite aici creștere foarte mare pe Google, 8,59. Dacă ne uităm la Nvidia, în continuare nu se regăsește după earnings, cu toate că earnings-urile au fost cât de cât decente, plus că i-au făcut revenue-ul pe care l-au făcut fără China, fără a vinde prea mult în China, ceea ce asta mi se pare mare. Mi se pare mare și mi se pare revoluția AI, care este în continuare una bună, adică nu este una fake, deoarece Nvidia vinde, tată. Vinde. Dacă au făcut profitabilitatea aia fără China, mi se pare wow, excelent. Tesla, și vedem acum dacă reintră pe piața din China sau nu în viitor, e o șansă aici. Tesla, 335, eu zic că Tesla se va duce peste 400 în perioada viitoare până la final de an. 420, 420 probabil va fi un target real pentru Tesla aici până la final de an. Partea de energie, putem să vedem ExxonMobil, Chevron, ExxonMobil și Chevron aici pe corecție. Partea de energie corectează foarte puternic. Nu știu dacă sunt și ceva știri aici posibile din geopolitică. Real estate-ul corectează și el destul de puternic. American Tower minus 2,37. Deci da, putem să vedem și sectoarele. Dacă vreți ceva pe sectoare vă puteți uita. Vă puteți pune la favorite, desigur cum i-am pus și eu la favorite anumite acțiuni aici. Deci dacă aveți ceva de văzut le puteți vedea. De exemplu Google Meta, PLTR-ul la care deja am vândut o parte. Este un pic slăbuț azi 1,7. Ok? Bun, așa arată și acțiunile. Putem să ne uităm și pe 7 zile. Dar hai să ne uităm pe toate, să vedem cum arată pe 7 zile. Poate era interesant și la cripto să ne uităm un pic pe 7 zile. Pe 7 zile, stai că am apăsat din greșeală Basic Materials. Materiale basic, trebuie să dăm pe toate sectoarele ca să vedem ce se întâmplă overall. Dacă ne uităm pe toate sectoarele, imediat, mai are câteodată bug-uri, dar nu e niciun fel de problemă. Îi dăm refresh. Puteți să vedeți și aici când a fost închisă bursa americană
a fost închisă luni, da, bursa americană. O să ne uităm aici pe 7 zile. 7 zile Nvidia corectează, Tesla, Oracle, aici o corecție destul de mare pe 7 zile Amazon. Bursa un pic pe corecție pe 7 zile, adică un pic corectivă pe ultima săptămână. Normal, începutul de septembrie de obicei e cum e. Mai ales partea de semiconductori a luat un dump destul de mare. Calendarul economic îl puteți și vedea și pe el aici. Mergeți la calendarul economic și puteți vedea datele importante marcate cu portocaliu. Putem să ne uităm săptămâna curentă. Am zis non-farm payroll și unemployment rate-ul aici. Trebuie să actualizăm datele să vedem care e ultima actualizare aici pe partea de unemployment rate. Da, v-am zis mai devreme care e, așteptare undeva la 4,2 aici în perspectivă. Bun, asta e săptămâna curentă, săptămâna viitoare rămâne de văzut, rămâne de văzut aici. Ce o să se întâmple la inflație, dar puteți găsi aici calendarul, datele cheie o să fie și ele adăugate pe luna septembrie, deja au fost, se poate vedea aici, le puteți vedea în ansamblu și calendarul de raportări financiare, tot aici îl puteți vedea ce se raportează pe companii. Bun, la portofoliu vă puteți face portofoliu de acțiuni și de criptomonede, vă puteți afla și riscul, trebuie să faceți acest chestionar pe care îl găsiți la secțiunea de învață, da? Și odată ce îl faceți o să vi se pună la profil, ok? Și o să aveți aici cum ar trebui să zicem să arate un portofoliu. Poți să refaci chestionarul când vrei tu, poți să te uiți aici, poți să-ți faci și portofoliu, îți adaugi ce criptomonede ai și apoi îți arată un pie chart de genul ăsta, cât este profitabilitatea, cât este sau pierderea după caz, da? Îmi ține cont că doar top 1000 aici, dacă ai criptomonede de peste top 1000 nu o să le găsești aici. Bun. Desigur ai și de acțiuni, deci poți să faci și portofoliu de acțiuni. Aici, la fel, doar S&P 500, poți vedea același lucru, poți să vezi profitabilitatea și tot aici pie chart. Mai secțiunea de token unlocks și asta e destul de important, l-am discutat mai devreme, ce investesc investitorii ăștia mai mari, mai balene, poți să vezi aici ce investesc fiecare și consultanță cu Daniel Niță, poți să accesezi fie de aici, în secțiunea consultanță, fie din Patreon, adică din ambele zone, vine și AI-ul aici, probabil într-o lună de zile va fi și ăsta implementat, veți putea vorbi cu Gigel aici. Ok, bun. Cam asta la nivel de overview, sper că mai sunteți încă pe chat și lucrurile merg bine, lăsați comentarii și imediat începem. Începem cu Bitcoin aici, da? Bitcoin care n-a venit până în nivelul ăsta 104-102, și scriam pe Twitter la finalul săptămânii că n-am avut live, ziceam da, e încă posibil o corecție aici, dar n-aș băga neapărat mâna în foc la nivel de corecție neapărat până în zona asta. Încă e posibilă, încă e posibil. Trebuie să trecem un pic de șomaj și vom vedea atunci dacă corectează până aici sau nu. Momentan, ce a făcut Bitcoin? Nimic altceva și de asta nici altcoin-urile nu urcă momentan aici, prea agresiv. Nimic altceva decât să retesteze 21 EMA într-un trend descendent. Minim în urcare, se poate observa, da? Minim în urcare aici. Minim în scădere în regiunea asta pentru BTC și o retestare la 21 EMA, care de obicei este rezistență, se poate vedea. Ca ăsta să-ți schimbe, să fie ăsta bottom-ul, cel mai probabil o să ai nevoie de o închidere măcar peste 114.000 în nivelul ăsta de aici, să fie peste 21 EMA să găsească suport. Și apoi confirmarea vine peste 116-117, aici sus de tot. Momentan nu e. Cum cred că se va desfășura, chiar dacă posibil bottom-ul să fie aici, în regiunea asta de 107.000, cum cred eu că se va desfășura situația aici? Cred că din nou va rejecta range-ul ăsta și va încerca probabil un retest până vineri în regiunea asta de jos de 108, 109 și vom vedea aici. Dacă vine minim în urcare, atunci putem vedea bottom-ul și urcarea asta până în 120.000, cumulat cu faptul că avem o confirmare de tăiere de dobândă, probabil va da foarte bine pentru altcoin-uri în zona aia. După cum vedem și aici, odată ce Bitcoin a urcat, dominanța scade momentan, ceea ce este bine. Înseamnă că dacă Bitcoin va revizita 118 120, trebuie să facă all-time high în septembrie și probabil piața de altcoin-uri va reacționa foarte, foarte bine, cumulat cu faptul că se taie dobânda de referință undeva pe 17, da? Bun. Dar e posibil până vineri sau chiar inclusiv la șomaj să ai o posibilitate de retest aici în regiunea asta sau chiar să vii dacă cumva avem vreo sperietură de recesiune și șomajul vine execrabil să ai 104-102. Dar eu zic că aici sunt șanse foarte bune în range-ul ăsta, după cum vă explicam data trecută, să fie un subsol pe BTC. Okay?
Șanse destul de bune săptămâna asta. Dacă ne uităm și la RSI, în sfârșit, ai dat destul de mult aici la RSI, din secțiunea superioară, ai dat destul de mult, n-ai atins încă 30, poate e suficient. Am zis că bottom până în 5, destul de aproape, a zice, de zona asta. Stocasticul și el pare că vrea un pic mai sus aici, din zona de jos, ți-a resetat destul de bine și MACD-ul pare că e aproape de cross, iar sellerii nu mai sunt atât de agresivi. Se poate observa, au început agresivitatea de pe 17 august și pare că aici nu mai e agresivitate atât de mare. Oricum o dai binișor, dar e posibil să vezi o continuare a urcării, o corecție apoi în ciomagi regiunea asta și apoi să-ți confirme bottom. Dacă vedem asta, da, deci corecția înapoi în 108 și apoi reluarea zonei de 112, în proporție de vreo 70% bottom is in și ăsta probabil va marșa până la final de septembrie 117, 120, 121, habar n-am, high-urile de aici. Nu știu dacă va face all-time high, improbabil, ok? Bun. Deci asta e teoria pe care merg momentan la nivel de Bitcoin. Piața încă așteaptă să vadă dacă ăsta îi bottom pe BTC. Momentan doar o reacție în zona superioară nu e suficient aici. Vrei să reiei măcar 113, 114 ca să poți să faci ceva relevant, dar piața pare că aproximează că va mai veni ceva de genul ăsta până la un bottom în ceea ce privește Bitcoin. Hai să uităm și la weekly și la monthly cum a închis. Weekly-ul. Un weekly foarte slab, a închis undeva la 108 și acum un bounce. Dar bounce-ul ăsta știm foarte bine că poate să vină, dar până când nu-ți închide înapoi peste 114, nu e încă să zici că ok, au trecut problemele. RSI-ul cât de cât constructiv, poate să vină înapoi în zona superioară, ți-a făcut un bounce bun. Hai să vedem dacă a atins targetul de 50, nu. Mai avea un pic până în zona de 50, făceam de aici, probabil va atinge 50, pe urmă vom vedea. Dacă întâmplă la stocastic, un bounce momentan nimic relevant, iar MACD-ul problematic pe weekly, deoarece ai aici putere de vânzare în continuare în ceea ce privește Bitcoin pe weekly. Hai să uităm la EMA-uri. 21 EMA ținut momentan aici pentru BTC decent, nu vrem închidere sub 108 săptămâna asta, n-ar ce căuta. Închiderea bună ar fi peste 113. Eu cred că ar putea încerca 113, dar nu cred că va închide peste 113 săptămâna asta. Destul de improbabil. Iar la zona de EMA-uri, 200 moving average în continuare netestat. Vine la 102.000 până vineri va fi 104. Deci încă e o posibilitate să mai ai încă o corecție similară cu ce ai avut aici. Hai să ștergem. Nu asta am vrut să fac. Imediat ne întoarcem. Vreau doar asta să fac. Drawings vreau să fac. Bun. E posibil să mai ai ceva similar ce ai avut aici. Posibil să ai ceva de genul ăsta înainte de un bottom. E încă o posibilitate. Da? Încă nu bag mâna în foc. Dar consider că nu suntem departe de bottom. Și e posibil să fie săptămâna asta și I stick to this one. Ok? În ceea ce privește Bitcoin. Cam atât pentru Bitcoin. Monthly. Hai să vedem cum a închis aici monthly-ul ăsta. Cum a închis luna august. Slăbuț, uite. Slăbuț a închis la 108, cel mai rău era 173, n-a făcut-o, ceea ce este bine, totuși la monthly poți să observi că ești peste 9 EMA, ceea ce e ok aici la Bitcoin. Bitcoin nu trebuie să facă mare lucru decât să stea stabil sau să se ducă spre 120.000, calculele să performeze bine. Spre deosebire de ETH, care a închis luna pe verde și acum deschide pe verde, după cum se poate observa. Aici a deschis un pic roșu la început, cum era normal, și acum continuă pe verde, asta am vrut să zic. Bine, era și mai bine dacă închidea peste 4631, adică istoric ar fi fost această închidere pentru ETH, dar dacă ne uităm aici, excelent. Excelentă închidere, n-ai ce să zici, 4383, după ce eram la 3600 aici, după ce eram luna precedentă la 2400 în iulie, deci iulie eram la 2300, iar august aici îți închide, a avut un week la 4942 all-time high și îți închide la 4400, cum să fii bearish? Adică, cum să fii bearish când ăsta arată așa? Aici, hai să facem abstracție de, ne uităm doar așa, aici, da? Arată bine, bate la uși la all-time high pe monthly aici. Depinde când, dar cred că ăsta are șanse mari de price discovery. Așa arată macro pe monthly-uri, pe candele de o lună pentru ETH. Continuare arată bine. Iar Bitcoin a închis cum a închis, ETH a închis cum a închis. Adică bine, 20% față de minus 6,5 cât a închis Bitcoin sau ceva în sfera respectivă. Azi uităm și pe weekly aici pentru ETH. Weekly în continuare, da, SMA 14 ăsta mai putea fi aici granduit, dar ulterior cred că vine spre regiunile astea ETH pentru a pune un top mai târziu. Sau poate chiar luna asta. Iar stocasticul face ce preconizam că o să fac, adică lateral, ok? Lateral, șerpuire.
În continuare, weekly-ul e strong aici, orice ai zice. MACD-ul, poți să zici, da, o mică încetinire din punct de vedere al buy-urilor, dar e normal după ce ai văzut aici să ai o mică încetinire, dar în continuare e decent aici. La weekly EMAs n-a testat nici măcar 9 EMA, care momentan vine la 4000, nici măcar pe asta n-a testat. Deci n-ai cum să fii bearish la macro aici, nici măcar la intermediar în ceea ce privește ETH, atâta timp cât e peste 4000 și peste 9 EMA aici. Care zicea mai devreme că n-ar trebui acum, ar trebui să-i forțeze pe ăștia aici. Ok? Ar trebui să-i forțeze aici și aici, ar trebui să-i forțeze și apoi ar trebui să-i dea un dump ca lumea de sperietură mare. De aici de undeva, nu știu, 5600, ai 6000, habar n-am. Ar trebui asta, din punctul meu de vedere pentru ETH și nu știu ce știri vor veni, dar ar trebui împins ca lumea aici. Dominanța. În continuare slabă. Da, a făcut bounce de aici. Era cât de cât normal să facă bounce din regiunea asta. Hai să ștergem și să refacem. În continuare slab, atâta timp cât rămâne sub 64, momentan nici bounce-ul până în 64 n-a putut să-l facă, vedem cum se mai desfășoară, așa arată pe daily, adică trendul este descendent, se poate vedea aici, target real ar fi pentru septembrie 54, 55, hai 56, ar fi nivelul ăsta de aici pentru septembrie și rămân la ideea că probabil vom vedea regiunea asta de aici pentru septembrie. Mai departe rămâne de văzut ce se va întâmpla. Dar nu pare că dominanța e foarte strong aici. Deloc. Momentan. Ia să vedem. Nu. N-are rost să te uiți la indicator sau la EMA-uri pe dominanță. Mi se pare o prostie aici. Nu te uiți la trend. Trendul este în jos momentan. Okay. Atâta timp când nu reia 64, poate să facă bounce și poate ar fi normal să-l facă, dar nici pe ăsta nu poate să-l facă și asta trebuie să-ți dea de gândit aici. Dacă nici bounce-ul ăsta nu poate să urce peste 50, regiunea asta 58.7. Dacă nu vine nimic macro ca să sperie, cum a speriat aici Trump, ok? Nu știu dacă ăsta va mai trece de 64 până când va testa regiunea asta, poate chiar mai jos. Adică în continuare mi se pare bearish, în continuare mi se pare bearish această dominanță. Adică eu vă arăt din punct de vedere al trendului, nu altceva aici pentru dominanță. Iar weekly-ul la fel, nu arată fenomenal. Okay? După atâta cădere, asta e bounce pe weekly. UST.D. Și după cum vezi, ETH BTC, la care ne uităm imediat, scade, dar apoi imediat face bounce puternic. În trecut nu era așa. Ok, dinamica s-a schimbat un pic. UST.D-ul, la fel și ăsta, s-a lovit de rezistența asta de aici la 4.58 și pare că ulterior va veni în 3.9-3.7, regiunea asta de aici, weekly-ul, dacă ne uităm. Același lucru pare distribuția înainte de a vedea regiunile astea de jos. În prima fază probabil aici, 37, și vedem ce se întâmplă de acolo. Dacă își ține Trump gura, ceea ce e greu câteodată, am putea vedea lucruri bune. Uite, de exemplu, uite cum arată Ethena pe weekly aici. Uite cum arată Ethena, ne uităm și la total 3 imediat, dar uite cum arată Ethena pe weekly și punem doar EMA-urile. Ok. Textbook, urcare peste 9.21, rități la 9 EMA. În general ar trebui să măcar facă $1.22 aici, măcar regiunea asta. CRO, de exemplu, ți-a dat deja scenariul TP1 de la aici, 38, 34, 38 era TP1 pentru CRO. Posibil să meargă mai sus CRO de aici după o reacumulare, gen să rețeze 46, poate chiar un pic mai sus, dar vedem. AVE din nou se ține bine, probabil AVE se va întoarce în 409 în perioada viitoare, Apple, după cum am zis, se ține excelent, Ethereum, Sol ETH, hai să ne uităm aici, ăsta mi se pare important. Și în continuare face ce credeam că o să facă, adică o să rejecteze de aici, din regiunile astea și ai vrea să rejecteze, n-ai vrea să treacă de 0,053, ok? De range-ul ăsta. Asta vrei să continue corecția de aici, fără reversal până în 0,037. Total 3, hai să ne uităm la total 3. Total 3 în continuare ține bine, minim în urcare. Nu pare bearish aici total 3-ul. Pare că ulterior va încerca să intre în price discovery peste 1.13 în regiunea superioară. Și ăsta arată juicy. Aici, mai ales dacă urcă 1.08 regiunea asta. Total 3 împărțit la BTC. Imediat ne uităm. Stai așa. Total 3 împărțit la BTC. Bun, total 3 împărțit la BTC, 0.47, pullback shallow aici, după cum se poate observa, s-a făcut bounce din 0.38 până în 0.47, în continuare n-a ieșit din zona de risc, dar nici departe nu e.
că dacă ăsta îți recapătă range-ul de 0,5, atunci va fi un FOMO foarte mare. De ce? Majoritatea pieței își va da seama că ăsta a fost bottom-ul, de aici l-a ratat în ceea ce privește atâta 3 împărțit la BTC și au că nu le vor performa și atunci o să ducă destul de repede nivelul de 0,61-0,7 aici imediat. 0,5 e foarte important, momentan pare că a corectat înainte, dar trendul care e prietenul tău aici și pe ăsta în continuare îți spune că e posibil să retesteze 0,5, vedem de acolo. Aici știu teoria lui Cohen că ar trebui să întâmple asta înainte de a vedea ceva de genul ăsta, dar cam toată lumea așteaptă asta, adică cam toată lumea așteaptă ceva de genul ăsta înainte de asta. Nu știu, algoritmul momentan se țin bine, n-am mai făcut noi minime și asta e un imbold bun. Uite, de exemplu TIA care până acum făcea 3 minime pe corecțiile Bitcoin. Hai să numărăm corecțiile Bitcoin și ce a făcut TIA. Deci dacă observi aici minim în urcare, până și ăsta pare că ți încearcă un bottom aici, da? Hai vedem câte corecții a făcut Bitcoin până acum din iunie 2025, da? Hai să ne uităm, iunie 2025, unde eram? Iunie 2025, da? De aici. Ai avut 99.000, ai avut 108, apoi ai avut 105 corecții. Ai avut topul la 123.000, ai avut corecție de aici, de 8%. N-a făcut nou minim. Okay? Aici. De aici, ai avut 12%. N-a făcut nou minim. În regiunile astea. Și a avut 2-3 corecții în care TIA n-a mai făcut noi minim. N-a mai făcut. În trecut făcea minim după minim. Când Bitcoin corecta un pic, chiar făcea all-time high și corecta. Ok? Asta făcea noi minime. Și poți să vezi aici. 100.000, bam, asta făcea 3.8, 2.8, 2.3, 1.4. Acum nu mai. Pare că a făcut 2.7, pare că a făcut 1.5, pare că a făcut 1.6 și acum încearcă aici să zicem ceva din regiunea asta. Deci cumva și TIA îți arată că poate ceva în matrice, Doamne ajută, cu 3 mâini facem cruce, se poate schimba în materie de altcoinuri. Și da, riscul, uite, și ETH, BTC. Ce făcea ETH, BTC aici, când BTC făcea all-time high? Na, uite, făcea all-time high corecție, păi să se ducea din 0.4, se ducea până în 0.3, făcea bounce și apoi făcea nou minim. Bounce, nou minim, bounce, nou minim, bounce, nou minim, bounce, nou minim. Aici, invers. Da? Bam, a crescut Bitcoin, a crescut și mai mult ETH și a ținut valoarea, urmă a crescut Bitcoin, a crescut și mai mult ETH și a ținut valoarea, a crescut Bitcoin, a crescut ETH și mai mult și a ținut valoarea, a crescut Bitcoin, a crescut ETH și mai mult și a ținut valoarea, ok? Deci se poate observa o schimbare de trend în zona asta de aici, care în mod normal ar trebui să vină măcar până în range-ul ăsta, până aici, până în 0.05, măcar nivelul ăsta pe ETH BTC. Momentan nu e nimic bearish aici, adică ți-a făcut o mică corecție pentru o continuare în 0.051, 0.058, ok? O corecție normală și trendul arată așa. Deși aici o schimbare în matrice în ceea ce privește ETH BTC, pentru că nu mai face noi minime, ci face minime în urcare. Se poate observa, da? Diferențele sunt și sunt majore dacă stai și analizezi un pic. Nu v-am uitat pe chat, nu v-am uitat, știu că sunteți acolo, vă respect și vă aud, să zicem, comentariile, dar nu le văd. Puteți apăsa butonul de like dacă n-ați făcut-o, imediat ne uităm, dar cred că analiza este foarte bună. Foarte, foarte bună. Ne uităm și la BTC și la aur imediat. Analizele lui sunt cât de cât decente, dar lipsește viziunea macro, e strict trading la cine? De Emperor BTC. Era decent de Emperor cât de cât față de alții care mai activează și fac flipuri non-stop pe care îi mai vedeți pe internet, numai ca să dea bine. E bearish septembrie, pe urmă a venit bearish finalul de august, nu mai știm dacă e bearish septembrie. Pe urmă a început la corecția la început de septembrie, e bearish septembrie. Băi, hotărăște, tată, că înțeleg, da, marea majoritatea oamenilor asta caută ca ăla care să uite să aibă mereu dreptate și tu trebuie să intri în acea chestie ca să ai mereu dreptate. Mare bullshit, dar na, dacă lasă să uită lumea, cine sunt eu să le zic să nu se mai uite. Bun. Mai departe. Deci analiza era bună, da? De asta zic aici. Aici, în matrice, ceva se schimbă momentan. Sperăm să continue această schimbare de matrice aici, în ceea ce privește ETH, BTC și flow-urile. Asta ne uităm un pic și la flow-uri, dacă tot suntem aici. Flow-urile instituționale. Imediat. Mergem pe Bitcoin prima dată. Să ne uităm. Stai așa. Să dăm un pic mai mic ecranul ca să putem vedea. Bun. Deci.
Avem 3000 de Bitcoin aici pe data de 2, avem o ieșire de 1000 pe data de 29 și avem niște flow-uri aici decente pentru Bitcoin, se poate observa. Nu e rău pe Bitcoin. Nu e rău deloc. Flow-urile au fost decât negative, acum au revenit un pic, după cum vă ziceam și mai devreme în știrea respectivă, pe BTC un pic flow-urile instituționale, ceea ce nu este rău. În materie de USD, 332 de milioane au fost adăugate aici. În total, aceste ETF-uri au luat 54 de miliarde. Bun, hai să mergem și pe ETH să vedem ce se întâmplă pe Ether. Imediat pe Ethereum. Pe Ethereum. Dacă ne uităm pe Ethereum, putem să vedem flow-uri de exit aici, chiar și pe 29, chiar și pe 2. Vedem astăzi dacă se schimbă ceva în matrice, dar se poate observa ce run a avut aici ETH față de Bitcoin pe toată luna august, cel puțin la final, dar pe toată luna august a avut un run incredibil. Chiar că ești aici 135-164 de milioane, a avut un flow extraordinar aici, 200, 300, 400, 400, 300, aici un flow destul de mare. Acum putem să vedem că BlackRock n-a vândut, se poate vedea, da? BlackRock 0. N-a cumpărat, n-a vândut. Cine vinde, se poate vedea cine. Bitwise, Fidelity și Grayscale aici. Dar BlackRock, singura vânzare pe care au făcut-o, că pe 20 se poate vedea aici de la BlackRock. În rest, au băgat și probabil vor băga în continuare. Bun, în continuare arată bine pentru risk on cât de cât în perioada viitoare pentru piețe macro să țină. Hai să mergem și la ETH-USD. ETH-USD, un prim semnal bun e faptul că ți-a ținut 21 EMA sau măcar încerci să urci peste 21 EMA după ce ai avut câteva zile sub, se poate observa aici. Astăzi, dacă închidem peste regiunea de 4422 și probabil vom închide, e foarte probabil să testezi 4523, chiar poate 4605 până în șomaj. E o posibilitate destul de bună aici, după cum arată să testezi regiunea asta. După cum vedem, 200 moving average pe 4 ore a fost testat, minim în urcare, ok. Singura problemă, Bitcoin. Dacă cumva Bitcoin face mutarea respectivă și apoi face asta, e posibil și ETH să mai vină pe un ultim retest aici, în regiunea asta de jos, pentru a crea un bottom. Da, eu zic că bottom-ul nu e departe aici în ceea ce privește ETH. RSI-ul încă nu-ți confirmă, mai poți să vezi asta în continuare, dacă Bitcoin face mutarea respectivă pentru un bottom. Stocastic-ul arată din ce în ce mai bine pe daily, iar MACD-ul, după ce ai avut de pe 25 exituri mari, pare că sellerii s-au cam epuizat aici, în multe zile la rând de sell, pare că s-au mai epuizat un pic. Weekly-ul l-am analizat mai devreme, încă foarte strong, atât timp când nu închis sub 4000, excelent și pe 9 EMA. RSI-ul ți-a ejectat un pic, vedem dacă mai corectează săptămâna asta sau deja am văzut bottom-ul și pe urmă mergem cu RSI-ul în regiunile de 80. Și vedem cât de cât un top în ceea ce privește ETH și am mai analizat și aici MACD-ul cât de cât decent, da? Pe ETH. Time frame-urile mici, aici un pic corective, dar pare că imediat ai făcut bounce aici pe 4 ore din 4465, iar 1 hour pare că vrea mai sus. Pare că vrea mai sus aici, cu toate că mâine e joi, știi? Îmi pare că vrea mai sus și corecție în șomaj vineri, cel puțin asta e interpretarea momentană aici, dacă ne uităm pe time frame-urile mici la Ether. Bun, am făcut și ETH și ne-am uitat la ce vreți să ne mai uităm acum. Putem să vedem Eten, am analizat-o și pe ea. Dacă aveți super chat-uri, lăsați-le acum, deoarece e ora 11 aproape în România și e târziu. Dacă nu crește, scade. Da, nu, n-am zis asta, nu sunt acel om care zic dacă nu crește, scade. Mi-am zis opinia destul de clar în ceea ce privește această lună septembrie și ce crede la piețe pe termen scurt, pe termen median și pe termen lung. Bun, hai să dăm super chat-urile în prima fază și apoi revenim și la alte lucruri aici de analizat imediat. Bun. Hai să o luăm de la început. Zi-mi, te rog, de graficul Pulse, de ce pump and dump, dacă vrei să zici și ce părere ai despre acest launchpad. Ok, Pulse, graficul Pulse, hai să vedem Pulse, Fetch, ne uităm și la Fetch imediat, hai să vedem Pulse, ce este acest Pulse,
Polka Starter? Asta e sau care? Asta? Cred că ăsta e, nu? Pentru că o entitate aici, desigur, a acumulat foarte multe monede și poate să facă ce vrea cu ea. De asta de obicei ai. Da, asta era cât de cât zona de bottom pentru Polka Starter și un bounce. Bounce-ul a venit, dar dacă vezi că este de genul ăsta, e foarte negativ. Foarte, foarte negativ. Când vezi că este de genul ăsta, cu 0,35 și apoi se întoarce aici, destul de negativ. Probabil ăsta va continua corecția până în 0,2. Măcar, da, poate chiar mai jos. Ulterior, posibil să combatem aici, dar mai sus de 0,5 ăsta probabil nu va urca, din punctul meu de vedere. Nu o să-l vezi peste 0,5, cel mai probabil. Sau dacă va urca, va fi trei foarte, foarte scurt. Nu-mi place. E ceva care vrei să scapi. Gen Polka Starter. Nu e ceva care vrei să ții. Bun, mai departe. Din aceste motive nu își rupe nimeni din timp să creeze startup-uri ca în America. Diusti cred că era pe la început, dar mersi de super chat, nu știu la ce exact, la Multiversix sau la ce te refereai, sau la Uniunea Europeană. În România e taxabil și dacă nu vinzi, USDC, adică dacă transferi din Bitcoin în USDC, per lege ar trebui să fie, cel puțin de la anul. Ar trebui să fie, da. Cel puțin de la anul ar trebui să fie. Pure Life, welcome to the moon, sir. Puteți fi și voi membri, aveți butonul de join mai jos. Daniel, se merită investiția lunară în S&P? Am răspuns la asta. Dacă ai un risc scăzut, merită. Dacă ai un risc mai mic sau dacă ai un risc mai mic și ești mai tânăr, nu ți-aș recomanda S&P. Mai repede Bitcoin și ETH. Un target real pentru Pitch și Link în bull. Te rog, apreciez tot ce faci pentru noi. Un target real pentru Pitch și Link. Hai să ne uităm. Dacă tot am ajuns la Pitch și Link, începem cu Link. Link am zis, all time high. Acum arată bine în continuare Link aici, la nivel de traiectorie și preț, arată bine. Probabil vei vedea 37,50 la nivel de all time high, 60, 70, poate chiar 100 în ceea ce privește Chainlink, cel puțin pe acolo îl văd. E nevoie de ceva ca Chainlink, chiar volumele sunt bune aici, în secțiunea asta de bottom. Destul de bune. Cu ceva răbdare ăsta probabil va performa destul de bine, la fel ca la ETH. Cu ceva răbdare probabil le vei vedea peste all-time high, așa arată trendul pe Chainlink. După o reacumulare de vreo 3-4 ani de zile în range-ul ăsta de aici. Probabil ulterior când va intra în price discovery, eu zic că până într-o 100 ar trebui să fie cât de cât ok acest link. Arată bine în continuare la nivel de trend, atâta timp cât trendul nu pică sub 20 sau hai 15, dar ce sub 20, ești ok. Ulterior probabil vei împinge mai sus, aici pentru Chainlink. Bun. Mai departe. Pith, da, ok. Hai să facem și Pith, că îmi place. Ne-am uitat un pic mai devreme la Pith, imediat. Pith Network. Pith 0.16 pe Pith. Bun, Pith ți-a ținut bine bottom-ul ăsta la 0.09 pe care l-am identificat aici. Ți-a și făcut bounce ăsta în 0.22. Termen scurt încă pare că nu și-a găsit aici. Probabil va veni 0.13, 0.12. Cum cred că se va tranzacționa ăsta, probabil ceva de genul ăsta. Și vom vedea aici dacă poate pe urmă să-și găsească un suport peste 19.20 ca să împingă regiunile superioare. Dar pare și ăsta într-o zonă de bottom. Ne uităm și la arbitru imediat. Pare într-o zonă de bottom, dar pe termen scurt corecție minime, în urcare pe RSI, probabil ulterior vei vedea 70 RSI și atunci te poți gândi la ceva sell. Dar momentan nu. Ca target ai putea vedea 0.5 măcar aici de la Pith, dar poate chiar mai sus, pe zona de bull. Bun, mai departe. O analiză pe PP, pe corecția aceasta s-a ținut foarte bine, ca și pe celelalte corecții. Hai să ne uităm pe PP. USD. PP. S-a ținut binișor, da, minime în urcare aici, daily-ul cât de cât decent, probabil va împinge măcar, nu știu dacă ăsta e PP, că îl văd aici ciudat, ia stai, ce s-a întâmplat pe PP USD. Hai să ne uităm pe ce? Pe Binance. Pe USD, de ce nu e Coinbase? Dar Coinbase nu mi se pare atât de realist. Pe USD. Bitstamp Kraken.
Ok. Bun, e clar distribuția aici pe asta, din punctul meu de vedere. Dacă va mai urca peste zona asta e de sell, adică 0,0000169, adică dacă va mai face zona asta din nou, chiar dacă face un nou mic all-time high, asta e distribuție. Dacă va mai face un nou all-time high, probabil va fi ultimul înainte de o corecție mai dură, probabil pentru Pepe. Dar pe termen scurt probabil va tinde spre 0,016 și vedem ce se întâmplă de acolo, zona aia de 0,016. Dar Pepele decent. Bun, cam atât în zona asta. Hai să facem arbitrum, ARB-ul și pe urmă mergem să vedem ce mai zis Trump și ieșim. Arbitrum și vedem dacă mai ceți ceva pe chat. Acum puteți lăsa pe chat și ne uităm. Arbitrum, ARB-USD, ăștia nu mai îmi dau Binance, nu știu de ce, ceva aici se întâmplă pe matrice. Bun, ARB-ul. Rămân stâncă la ideea pe care am avut-o aici cu retestul ăsta și cu bottom și cu volumele astea de aici, că ăsta probabil este bottom și ulterior vom testa 0.756 și ulterior vom testa 1.1016 pentru arbitru și vedem de acolo. Îmi place, atâta timp cât ține 50 de cenți aici îmi place, ți-a retestat, ți-a închis 48, foarte, foarte bine aici în continuare pentru formațiunea de bottom și mai sus pentru arbitrum. În continuare RSI-ul la fel ca prețul face minime în urcare, excelent și nu e în zona superioară. Daily RSI ți-a dat un pic un reset aici, minime în urcare același lucru. Ulterior probabil mai sus la arbitrum, mai sus. Hai să ne uităm la criptomonede de urmărit. Pengu ăsta în continuare nu sunt convins de el, că a pus bottom-ul. Mă va convinge doar peste 0,0357 sau 6, nivelul ăsta de aici. Atâta timp cât e sub nivelul ăsta nu mă convinge. Montani un pic neutru, ți-a făcut un fake-out sub 0,027, dar pare totuși slab în continuare. Vrei un dildo de la peste 0,036 și atunci îl confirmăm. Până atunci încă poți să vezi regiunile astea netestate, gen 2422, regiunea asta de aici, încă poți să o vezi înainte de o redresare reală. Dacă ne uităm pe EMA-uri, ești destul de aproape și la asta, zice, de un bottom, iar ești la 9 EMA, 21 ar putea să fie zona de bottom pentru continuare la un moment dat peste zona de all-time high pentru Peng. Ok. Deci Pengu ok, ULFI-ul nu ne interesează momentan, numai dacă corectează mai mult, gen spre 10 cenți a zice. Pithu s-a dus, Walrusul nu se lasă, pe ăsta vrem să-l dăm la fel ca Pengu, să corecteze până aici, ne-ar interesa. Grass încearcă să bată aici, interesant Grass, dar nici acum nu mă interesează. Dacă vine mai jos, da, dar pare că încearcă un bounce spre regiunea asta, cel puțin asta miroase aici, miroase range-ul ăsta, vedem, de shortat ar putea în continuare fi interesant, la fel ca Circle, vă ziceam de Circle. Ordi la fel pare sexy aici în continuare, dacă ne uităm la el ca trend, pare sexy, ulterior va sparge 12, probabil 20, ca trend e sexy din range-urile astea Ordi. Un setup decent, a zice aici pentru Ordi în continuare. Hyperliquid, nu avem ce vedea momentan la Hyperliquid de aici. Pamfan nu se lasă, dacă ar venit aici al fost section, nu se lasă, pare că urcă, dar nu pot să intru aici în Pamfan. Move, dacă ar veni un pic mai jos, îl țin părat, dar momentan n-am treabă cu el. D-Book și ăsta un pic slăbuț. Miu, nici ăsta, îmi se pare un pic prea sus pentru riscul meu personal aici. Ok. Bun. Hai să vedem ceva așa relevant, nu știu, BNB, dar BNB-ul stă mereu în lateral, ulterior probabil va face 1000, adică vom vedea peste 1000 și acel titlu că a spart 1000. Crow am zis că a intrat într-o regiune de acumulare. Ce zice chat-ul? Ia să vedem ce zice chat-ul aici. Ce vrea chat-ul să facem? Ia. Imediat ajungem. Pepe am făcut. Pe corecția aceasta s-a ținut foarte bine, am făcut Pepele. Salut Daniel, ce targeturi ai pentru IMX până la final de an? Sunt foarte expus în el și mă gândesc să-l schimb în ARB. Tu ce zici? Bun, vrei să schimbi în ARB? Hai să întâmplă la IMX. ARB-ul arată bine, hai să vedem cum arată și poți să-ți dai seama din analiză cum arată IMX-ul față de Arbitrum.
Nici ăsta n-arată rău. Nici ăsta n-arată rău aici. Arată un pic mai bine Arbitrum, având în vedere că Arbitrum e peste nivelul ăsta de 0.67. Ca și trend cât de cât similar dacă e să o luăm. Problema pentru AMX e că nu e peste 0.69, deci mai bine. Da? E posibil și ăsta să vină spre $1 la un moment dat. Dar eu zic că e posibil Arbitrum să performeze mai bine. Ce aș face eu? Dacă aș vrea să vând, aș vinde jumate, nu tot. Jumate. Bun. NIO, ajungem și la NIO, BIM, ZK. Hai să ne uităm la BIM, pentru că a avut un spike. S-a listat jocul celor de la... Îl găsiți în Play Store, celor de la Pengu, Pagi. M-am jucat și eu un pic, e interesant jocul. BIMX. În celor de la Pengu. BIM, uite, a avut spike-ul ăsta aici, îți arată că ai seller imediat. Nu știu cine a venit cu spike-ul ăsta aici la 009, dar e clar ce se încearcă aici. Se încearcă spargerea zonei de un cent, dar pare că momentan nu e lăsată zona asta de aici să fie spart. Ciudat pump-ul ăsta. Eu zic că ulterior va sparge un cent, dar în primă fază probabil să mai retesteze 0,065 și ăsta pare cât de cât de bată mai și ulterior probabil 2 cenți. La ZK și ăsta arată bine și hai să ne uităm la el și are capitalizare mai mică și poate să fie împins repede având în vedere că are capitalizare mică. N-arată atât de bine ca Arbitrum, dar arată bine, având în vedere că e același lucru, minim în urcare, aici se poate vedea. Are probleme cu zona de 0,81 aici sau măcar să menține 0,06. Dar la trend în continuare arată cât de cât sexy de bottom aici, având în vedere că corecția asta imediat a fost cumpărată. E foarte probabil că ăsta să vină peste 10 cenți în perioada viitoare acest BIM și apoi acest ZK. Și e posibil acolo cine știe să vând ceva. Dar și ăsta arată că ar vrea mai sus. Care vrea mai sus. Bun, 0x, ETH în continuare stă bine față de celelalte. Aici SEI, eu știu că sunteți fani și ăsta probabil se va îndrepta din nou în regiunea de 40 de cenți în perioada viitoare. 40-50 de cenți rămâne targetul pentru SEI. Rămâne targetul ăsta, 50 de cenți pentru SEI. Aici ZK-ul și el cât de cât interesant, de HBTC, Arbitrum, TIA în continuare se ține destul de bine. Linkul l-am analizat. Ce mai vreți să mai analizăm? Ia să vedem. Gala îmi bată momentan. Probabil o să aibă o reacție în perioada viitoare. Nu știu dacă e atât de interesant. Liquidation heatmap pe ETH pe o săptămână nu mi se pare relevant. Dă bine așa pe... Dă bine pentru social media, dar liquidation heatmap nu mi se pare atât de wow de analizat pentru că aia și retrag shorturile, longurile. Vezi ce vor ei să vezi. Etena ne-am uitat mai devreme, arată bine. Ne-am uitat la ZK mai devreme, ne-am uitat. Fetch, hai să facem fetch. Fetch 0.62. Slăbuț până acum. Slăbut, dar spune un cui aici în regiunea asta. E posibil și pe ăsta să-l vezi într-un dolar. Arată binișor. Primul target 0.76. Trebuie să spargă 0.94 și apoi putem vedea o reacție mai importantă, similar cum ai văzut aici de la ăsta, măcar spre regiunile astea superioare. Dacă urcările astea vor veni, vor fi foarte rapide. Probabil ceva similar cu ce ai văzut aici. Vezi cât de rapid a fost urcarea asta în câteva zile. Deci din februarie 2 până în 6 martie într-o lună ți-a făcut o urcare de genul ăsta. Dacă ne uităm aici, ia să ne uităm zona din decembrie, la fel și aici s-a făcut 0.71, 1.76 destul de rapid până în octombrie, noiembrie, decembrie. Destul de rapid. La fel va fi și urcarea respectivă pentru Fetch. De obicei are reacții foarte furibunde când le are. Bun, altceva. Sui, da. Sui. Binișor și suiul ăsta. Binișor aici. Probabil tentativă spre zona de 4. Cât a testat? 3-1. Aș fi vrut un pic sub 3 ca să fie un bottom, dar n-a zice că nu e neapărat.
Perioada viitoare 3.5. Te acord că peste 3.5 putem vedea lucruri bune, dar weekly arată din ce în ce mai sexy cu aceste mini menuri aici și răsaiul care arată cât de cât juicy. Ăsta e posibil să mai aibă una și ar trebui să mai aibă încă un all-time high. 7, 8, 9, rămâne de văzut spre ce zonă. Doge, că ziceați de el, 0.22, pare că și Doge scoate un pick up, probabil în perioada viitoare 0.26, 0.28 pentru Dogecoin. Bun. Atom probabil oricum așa. Hai să mergem și la acțiuni un pic spre final de program, că suntem spre final de program 2 ore și 50 de minute. Hai să mergem și la acțiuni un pic aici, să vedem ce se întâmplă în sfera de acțiuni. Metale prima dată, dar la metale am văzut aurul care a făcut asta. Vedem dacă din zona asta de breakout cumva e fake out sau nu. Vom vedea până la final de săptămână, dar un grafic în continuare excelent, dar pare că vine în blow off top. Hai să vedem targeturi aici pentru aur, dacă tot suntem în range-urile astea. Punem acest bear market și ne uităm așa. Bun, 1618 a corectat, 2618 un pic și acum mai 3618, 4125. Dar asta e regiunea de blow off top, ok? Din punctul meu de vedere aici este topul pe aur. Cine are aur ar trebui să gândească serios la niște vânzări aici. Din zona asta până în 4000. Eu zic că în probabilitate de 60-70% topul e aici pe aur. În regiunea asta de 3500-4000. Silver, știți targetul, e aproape atins, eram bullish de aici, din zonele astea. 43.50, dar e posibil și să-ți fac un mic fake all-time high. Și asta îți arată că există zona de risk on, îți arată silverul aici. Russell, iShares Russell 2000, același lucru îți arată, riscul nu e aproape acolo. E aproape acolo, bate la poarta de all-time high aici, cea din octombrie 2024. E aproape acolo. Deci ai ceva riscon la care să te uiți. Hai să vedem pe acțiuni. Ce se întâmplă pe zona de acțiuni. VIX-ul corectează, aici un pump, nimic, a dat imediat înapoi. NIO un pic corectează, dacă urcă peste 7 probabil vezi rachetă, 15-21, aproape de bottom și ăsta. Uite care e problema aici a mea cu Bitcoin. Problema mea cu Bitcoin este MSTR-ul, domnule. Da, a venit aici, dar n-a atins regiunea asta. Da, zic, Bitcoin e posibil să mai aibă la... Nu pare că MSTR-ul nu și-a pus bottom. Și e posibil să-și pună bottom aici, în 284. În timp ce Bitcoin pare că face invers. Vezi? E aici o chestie. MSTR-ul slab, Bitcoin puternic. O mică divergență acolo între cele două. Sofiu s-a dus bine, dar e ok, a median 9, nu e nici fel de problemă. Baba a început să-și ia un pic să crească, stă un pic în lateral. Circle, vă ziceam, shortat, dacă mai vine sub regiunea, se va duce sub 100. Se va tranzacționa sub 100, probabil 83 o să vezi de la el. Dar dacă face un bounce, înapoi aici, din nou ar putea fi shortat, dacă face la 140. Pe LTR-ul slab, probabil va veni 141. Oracle 223, probabil mai jos, ne interesează. Moderna, deținut pe radar, dacă vine în sub 20, probabil un bottom pe Moderna. Coin, la fel slab, vezi? Coin, la fel slab aici. Bitcoin urcă, coin slab, pare că va corecta până vineri, 288. DXY-ul, ce ne zice? Momentan, nimic lateral, mare lateral aici pe DXY, dă un pic înapoi. Vedem ce se întâmplă la FOMC sau la șomaj aici. Nu ce nimic. Microsoft pe urcare, Euro-USD un pic lateral, nu ne arată nimic. S&P-ul, putem să vedem că și-a continuat urcarea, aici S&P-ul 0,5 a închis, foarte bine. S&P-ul arată în continuare bine, pare că o să vrea să facă all-time high până pe 17, adică 6560 probabil. Iar Nasdaq-ul și el cât de decent, probabil și ăsta va face all-time high până pe 17 aici. Deci piețele arată bine, indice arată bine în continuare. Tesla am zis, da, probabil va continua 420 mai devreme sau mai târziu și Google azi, wow, Google, Alphabet legal win could boost its market value, enhancing ties with Apple and adding Gemini AI integration in future iPhones. Nu știu, probabil au câștigat un proces ceva de-a bubuit așa. Targetul 250 rămâne.
rămâne. Bun, ce mai avem aici de văzut? Mai avem în partea de commodities și poate ne mai uităm un pic la Trump, la ăștia. Ia, să vedem aici partea de comodități. Crude oil îți arată că inflația nu e chiar inflație. Ok, nu e chiar încă acolo, ți-a rejectat 65, destul de frumos, probabil va veni mai jos. Teoria mea că Trump va vorbi cu Saudi Arabia și va duce petrolul sub 50, cel mai probabil, ca să-l nenorocesc pe Putin. Dar vedem dacă teoria asta vine în următoarele luni. Corectează, în rest nu știu dacă ne interesează, gazul natural probabil va corecta de aici din zona asta. Auzim dacă mai e ceva interesant, dacă nu ieșim și ne auzim în următorul. Sperăm să facem, dacă e interes, vineri la șomaj, mi se pare un moment important. Până atunci dați-mi follow pe X. Din nou, Real Daniel Niță, uite mă găsiți aici, Real Daniel Niță pe X, intrați pe danielniță.ro, aveți toate linkurile de care aveți nevoie în secțiunea de descriere. Bun, hai să ne uităm să vedem acum. Dacă găsim aici ce a zis Trump, ia să vedem, că a zis multe, dar a zis multe, ia să vedem dacă găsim ceva interesant. Trump cu președintele Poloniei, uite, așa puteam să ajungem și noi, dar Nicușor Dan pare că nu e pe acolo pe poză momentan, sperăm la anul, cic. Cu Karol Navrotski aici, da? Deci președintele Donald Trump l-a chemat la Casa Albă și a zis că vor rămâne, ăsta e un mare antirus, ok, asta ca să știți. E un naționalist, dar spre deosebire de naționaliști de la noi, ăsta e antirus, ok? Și asta e bine pentru polonezi. Polonezii au mare problem cu ruși, mult mai mare decât avem noi, okay? Și îl vedem pe Trump aici. Trump a zis că lasă trupele din Statele Unite în Polonia, dar e posibil să le retragă din alte zone, gen România, pentru că la noi nu discută nimeni momentan cu administrația Trump, n-au intrare momentan. Da, și uite, putem să vedem aici că vorbesc cei doi. President Trump tariffs could replace federal income tax. Ceea ce vă ziceam că asta vrea să facă, cum era SUA în 1900. Cum vă ziceam eu, în 1900 nu era income tax, dar erau tarife, care tarifele erau același lucru, taxe. Deci o dă pe una pe alta ca să arate că domnule face ceva, da? E fix același lucru, domnule Trump. Nu ne păcăliți pe ăștia care avem un mic creier. Vedem și pe Eric Trump aici care face ceva. Bla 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 bla. Nu știu ce ne zice ăsta. Trump cu Bill Clinton. Ok. Cu Navrocki. Uite, na. Whether President Xi China will mention uite, as the China. The big question to be answered is whether or not President Xi of China will mention the massive amount of support and blood that the United States of America gave to China in order to help to secure its freedom from a very unfriendly foreign invader. Deci să-i amintească că totuși americanii au luptat cu sânge pentru a apăra China de Japonia. Many Americans died in China's quest for victory and glory. Mulți americani au murit atunci. I hope that they are rightfully honored and remembered for their bravery and sacrifice. Da, dar n-au fost. N-a zis absolut nimic despre SUA. President Xi and the wonderful people of China have a great lasting day of celebration. Că au sărbătorit, v-am zis, atunci învingerea Japoniei. Please give my warmest regards to Vladimir Putin. Spune lui Vladimir Putin că salut și lui Kim Jong-un, în timp ce conspirați împotriva Statelor Unite ale Americii. Semnat președintele Donald J. Trump. Nebunie curată, îți dai seama. Nebunie curată, vezi? Nebunie curată. Ia fi atent aici ce a zis, ia. And because they're patriots, I think I give tremendous credit to that judge. And now it's going to the Supreme Court. Now we're going to be asking for early admittance. We're going tomorrow, and we're going to ask for expedited ruling because. When you look at the stock market's down today, the stock market's down because of that. Because the stock market needs the tariffs. They want the tariffs. If you look at AI, all of those, all of that money that's going to be invested, trillions and trillions of dollars, the biggest thing, bigger than the internet, I suspect. It's the internet plus 3 or 4 other things combined. We are leading
Trump zice, domnule, că avem nevoie de tarife și de-aia nu crește bursa americană. A venit o știre interesantă. Franța a dat o amendă la Google de 380 de milioane de euro sau dolari, așa, pentru că nu s-au respectat regulile de privacy. Nu s-au respectat regulile de privacy, fie ce făceam de Uniunea Europeană. Bun. Dar am văzut că Google creștea. De ce? Au câștigat un proces, acum mai dau ăștia, nu știu dacă mai crește. Vedem. Una caldă, una neagră. Una caldă, una neagră. Etena ne-am uitat, TIA ne-am uitat, Atom arată că probabil va urca, la fel ca restul pieței aici. Bun. Dacă începe iar războiul între Israel și Iran, crezi că ar mai afecta așa tare piețele? Nu. Nu cred. Ce părere ai de noua narrativă Competition Market, unde poți să pariezi cu da sau nu pe N chestii de la fotbal alegeri? Competition Market te referi la un fel de poly market? Păi e de mult poly market. Am văzut acum că au luat niște reglementări la CFTC în Statele Unite pentru a avea și criptomonede. Bun. Mai departe, cripto sau politică? Le facem pe toate. Saluniță, ceva despre ADA. Arată bine și probabil ADA va urca peste 1. M-am uitat acum câteva zile la ea. Bun. Alege că le încurci la ce trebuie cripto sau politică. Le facem pe toate. Tot, că toate țin și îți impactează viața. Le facem pe toate. Le facem pe toate. Știu că nu vă convine politica, dar vă scoate banii din buzunar. Vă scoate banii din buzunar. Unul câte unul, pentru că nu vă interesează și vă fac push. Vă fac push să vă intereseze, că poate schimbăm ceva. Dacă vă fac push suficient. Bun. Mai departe. Ca să nu mai fie lumea nevoită să plece din România, așa, peste hotare, non-stop. Poate înțelegem și noi un pic ceva mai peste medie, așa. Bun. Despre zic că nu am mai vorbit, am mai vorbit mai devreme. ARB-ul l-am făcut mai devreme, arată bine. ULFI o să mai scadă din punctul meu de vedere. Ar fi o zonă bună sub 10 cenți dacă ai prinde ULFI. Dar din nou depinde de riscul tău. Nu e sfat financiară. Că am pus pe cea pe aici, asta zice multe despre ce o să urmeze, nu? Nu, neapărat au fost peste 1000 de persoane, dar e pustiu în București, adică eu m-am șocat când am venit acum, n-a mai fost gol, așa gol Bucureștiul de multă vreme, adică multă vreme n-am mai văzut așa Bucureștiul lin și gol. Cred că e ultima săptămână, cred că de săptămâna viitoare oamenii se întorc și e și momentul perfect că vine FOMC-ul pe 17, deci o să vină multă lume. Bun, când pui microfonul în cui, că ne-am săturat de atâtea aproximări corecte, exact. O să-l pun și pe ăla în cui. Bun, și scăpați de mine. La cât a început live-ul? A început acum 3 ore și 2 minute. Bun, cam atât pentru azi, cam atât. Poate fac un efort și ne auzim vineri la șomaj. Dacă e, vă zic desigur, pe Discord, intrați în Discord, intrați în Twitter, dați-mi follow pe Instagram, Real Daniel Niță. Aveți toate linkurile în descriere din nou, de la exchange-uri, la VPN, la Patreon, unde vedeți portofoliile mele și tot ce fac în timp real le găsiți acolo. Puneți-mă la tot live-ul părerea ta despre ce va urma. Din punctul meu de vedere, m-a cucerit în la iubire ce cineva. Din punctul meu de vedere, rămân la aceeași idee, e posibil în probabilitate bună bottom săptămâna asta. Dacă macro ține la nivel de geopolitică și nu avem Black Swan-uri venite de acolo, o probabilitate bună ca piețele să urce în luna septembrie, până în 17 septembrie, dar poate și după zona asta. Ar fi normal ar fi ca Ethereum să nu testeze sub 3500, ar fi normal să nu testeze nici măcar sub 3800 și să continue urcarea pentru a forța restul persoanelor de pe margine să intre și de-abia apoi o corecție mai mare. Asta ar trebui să se întâmple în mod normal, pentru că toată lumea este bearish, majoritatea este bearish în momentul de față. Bun, cam atât pentru astăzi. Ne auzim în următorul. Comunitate, vă iubesc, stay safe, much love și sperăm să ne auzim vineri cu bine la șomaj. Noapte bună oriunde ați fi, în București sau oriunde în lume, că știu că mulți mă priviți și din diaspora. Vă salut cu respect.
Stai așa că am mai văzut aici un comentariu. S-au comentat like aici până la final. Daniel, poate fac și eu rost de un bilet la party, să mai adaugă ceva bilete. Da, încă poți să cumperi și încă puteți cumpăra bilete, dar prețul a urcat un pic, s-a dublat, dar aveți cu Daniel 15, aveți reducere 15%. Imediat caut și îți dau. Încă se mai pot cumpăra bilete, ultimele, nu știu, cred că 35 rămase, habar n-am. Cred că ultimele 35 rămase, imediat mă uit să văd. Ceva pe acolo, da, 35. 35 de bilete rămase și chiar sunt ultimele, pentru că nu ne permitem mai mult. Le poți găsi aici, ți-am pus pe chat, ok? Ți-am pus pe chat unde le puteți găsi. Biletele, momentan nu avem data exactă, sperăm să fie septembrie, dacă e se va anunța. Dacă ești înregistrat, oricum vei primi în următoarele zile un mesaj de la mine să-ți confirm că data aia e una speculativă pe care o vezi acolo, 17. Rămâne de văzut dacă Ethereum se va transforma peste 5.000 și atunci vom avea un party la care vor fi multe surprize. Multe surprize vor fi la acel meetup. Vă salut, stay safu, much love. Well, banii, să nu vă, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea. ha ha ha.